Salutare și bine ați revenit la Mintea lui Tetelu. Astăzi lansăm o serie nouă, practic la Mintea lui Tetelu este istoricul Mădălin Hodor, care va mai fi la Mintea lui Tetelu pentru că deschidem o serie dedicată istoriei, istoriei ascunse, istoriei spectaculoase, da, Mădălin? Da. Aici la istoria, Happy Fish. Istoria spectaculoasă, istoria recentă și foarte recentă. Și foarte recentă și istoria neștiută. Încercăm, da? Da, să încercăm să abordăm lucrurile care nu sunt discutate sau sunt nu sunt foarte mediatizate sau, în fine, oamenii nu sunt foarte atenți la ele. Și le luăm noi și le discutăm un pic. Așadar, de acum încolo vom fi împreună. Da. Vom face o echipă. Facem Tetelu, o echipă. Mădălin Hodor sau Mădălin Hodor, Tetelu. Așa. Astăzi, un subiect deosebit de puternic și care mă va cutremura, dată fiind persoana despre care vom vorbi, dosarul de securitate pe bune a lui Traian Băsescu, și vom discuta partea tehnică, partea care nu a fost menționată decât în trecere sau deloc, da? Vom discuta cu mărturii și cu ceea ce Mădălina a adus din arhive, deci vom discuta pe hârtie. Nu vom discuta neapărat calitatea morală a lui Traian Băsescu în ceea ce privește partea lui de politician de după Revoluție. Nu vom discuta dacă e bine sau e rău ca anumiți președinți să piardă anumit. Nu ne interesează acest subiect, ci doar partea tehnică a dosarului de securitate. Și în premieră, da, înțeleg, aflăm niște note informative ale lui Traian Băsescu, dincolo de cele două mai cunoscute, da? Da, nu, hai să discutăm despre, nu despre omul politic Traian Băsescu și despre ce a făcut el bun sau rău în România după 1990. Discutăm fix despre Traian Băsescu Petrov și ne limităm la chestiunile pur tehnice. Încercăm să explicăm ceea ce n-a făcut nimeni până acum, da? Adică să focalizăm, să explicăm oamenilor ce înseamnă lucrurile alea, ce înseamnă notele alea informative, cum s-a ajuns la chestiunea asta cu deconspirarea lui Traian Băsescu, cum se fac lucrurile astea și așa mai departe. Deci chestiuni, zic eu, pur tehnice, fără judecăți morale, fără alte chestiuni politice, nu știu, de imagine, discuții conexe, cine cu cine, dacă ținem sau nu ținem cu Băsescu sau cu Voiculescu sau cu cine mai a mai intrat în discuția asta. Practic se poate uita chiar și Traian Băsescu la această emisiune și poate domnul să ne comenteze sau să ne contacteze dacă are ceva de zis contra ceea ce vom arăta noi aici. Toate să se uite, sigur, și domnul Traian Băsescu și să ne, mă rog, să transmită dacă are o opinie legat de ce discutăm noi aici. Adică, mergând în continuare a ceea ce spuneai tu și ai anunțat, să încercăm în ceea ce facem noi să abordăm subiecte care nu neapărat sunt, nu știu, că ziceai că sunt notele în premieră, ele se știu, adică au fost prezentate notele astea informative. Dar au fost prezentate, după părerea mea, într-un mod neprofesionist și poate că oamenii vor să înțeleagă mai mult decât au văzut la televizor sau prin presă sau pe unde au mai apărut ele. Și cred că este interesant să vadă și lucrurile, să vadă din interior, adică să vadă mățăraia lucrurilor astea, să înțeleagă, băi, tehnic, cum sunt lucrurile astea, ce înseamnă de fapt un număr de dosar, ce înseamnă un microfilm, ce înseamnă o notă informativă, ce e aia un informator. Adică noi discutăm discuția asta și aici intru deja un pic în subiect, dar dacă vrei să zici. Da. Înainte să intrăm pur în subiect și aș vrea, Alex, să ne dai pe amândoi, aș vrea să anunțăm această serie practic nouă. Îi vom da și un nume, da? Am stabilit acest lucru. Îi vom da și în episoadele următoare și, foarte important, vom avea episoade pe Patreon,
pentru cei dedicați cu subiecte, nu vreau să zic senzaționale, dar senzaționale. De excepție. Și lucruri care nu s-au mai spus. Aici ai tu ceva de zis legat de oamenii care vor veni pe Patreonul nostru? Da, ne-am gândit că persoanele care sunt interesate de genul ăsta de subiecte mai aprofundate, mai să zic speciale, vom avea practic niște podcasturi speciale cu subiecte în care oamenii vor putea să le vadă. Cei care vor dona sau vor aduce o contribuție să ne sprijine în ceea ce facem, vor putea, de exemplu, să propună subiecte pe care ei le vor abordate, vor putea să participe la sesiuni de Q&A, de răspunsuri și întrebări, vom răspunde în podcasturi la întrebările pe care ni le pun legate de subiectele pe care le facem. Să încercăm să avem și o interacțiune mai directă cu urmăritorii noștri și cu publicul pe care sperăm să-l ni-l formăm aici la Epic. Cred că e deja un pic format, am acest sentiment plăcut că avem deja o sumă de oameni care au descoperit aici o altă abordare a istoriei și da, și aș mai vrea să mai spun o chestiune, dacă tot ai vrut să facem așa un pic o prezentare. N-aș vrea să, de la bun început, aș vrea să fie clare câteva lucruri. Pentru că am și văzut în comentarii și când am anunțat că o să facem lucrul ăsta împreună, au fost comentarii că ar trebui să abordăm discuțiile astea într-un mod mai academic, mai elevat. Știu acel comentariu. Da. E ok, am înțeles, numai că eu cred că noi n-am idee, cel puțin eu mi-am propus ca prin această serie de podcasturi, să sperăm că va fi o serie, depinde de susținătorii noștri dacă va fi sau nu o serie, dar eu cel puțin mi-am propus să discutăm despre istorie ca o într-o formulă relaxată. Nu, n-aș vrea ca privitorii noștri să ia podcasturile noastre și pe baza lor să-și scrie cărți sau să facă cercetare de nu știu care academică, să scoată nu știu, studii istorice și așa mai departe. Pentru asta există oameni care fac asta, puteți să-i căutați, o să recomandăm. Deci asta nu înseamnă că ce vorbim nu este de un nivel, nu suntem la, nu știu, pe Maidan, dar nu vrem să fim nici foarte didactici și să fim foarte scorțoși, că e plină România de profesori și de academicieni. Uite, în același da, timp am zis. Fără niciun fel de, nu vreau să, adică să nu e nimic în neregulă cu chestia asta, doar că aș vrea să facem altceva, adică aș vrea pur și simplu, că și am văzut asta în comentariile la podcasturile noastre, foarte mulți oameni au spus, da, e ok, mai bine facem așa, prefer să ascult genul ăsta de istorie. Și chiar mă gândeam, adică ar trebui să facem o formă prin care istoria să fie accesibilă, ușor de ascultat, dar în același timp să stârnim și curiozitatea oamenilor, pentru că până la urmă istoria ca poveste de viață trebuie ascultată, citită, învățată. O să încercăm să aducem și aș vrea să fac chestia asta la subiecte, să venim cu cărți, să venim cu bibliografie, să venim cu linkuri unde oamenii pot, pentru că aș vrea ca oamenii care se uită la noi și ascultă discuțiile noastre, le văd, aș vrea foarte mult, mi-ar place dacă uitându-se la noi ar începe să citească mai mult despre subiectele astea. Deci cumva aș vrea să, ca podcasturile noastre să nu fie neapărat o lecție didactică. Eu am ascultat pe Tetelu și pe Hodor și gata, m-am lămurit cu subiectele. Aș vrea ca oamenii să meargă după aceea și singuri să-și caute informațiile astea. Noi aș vrea să fim un pretext bun pentru ca lumea să învețe istorie
corectă și istoria frumoasă. Istoria este frumoasă, nu e urâtă. Adică nu am văzut comentarii, băi, dar dacă erați voi la liceu și așa, nu uram istoria. Istoria este o poveste a vieții. E foarte faină atunci când începi să o citești cum trebuie. Și aș vrea să nu o stricăm. Deci aș vrea să nu stricăm istoria, aș vrea să o promovăm. De aia, ca să mă întorc la ce de la lucruri de la care pornisem, nu o să facem un canal academic. Nu o să mă îmbrac în costum și cu cravată și cu PowerPoint și cu 7.000 de tone de cărți, așa să se vadă biblioteca în spatele meu, să țin un speech în care să adoarmă după primele 3 minute toată lumea și nu asta îmi doresc. Dar vom face totuși la modul profesionist. Dar încercăm, da, asta este și sper să reușim să facem la modul profesionist, însemnând informații reale, informații verificabile, informații cu surse, subiecte pe care le-am studiat și cât de cât le putem prezenta. Aș vrea să nu facem Wikipedia. Adică asta e foarte important. Alex, dacă mă poți să tai normal, adică am fost împreună, am pus să lansez ideea că vom fi împreună într-un cadru în care suntem împreună. Dacă acum putem tăia normal, ești regizor. Vrem ca oamenii să se uite la partea profesionistă, cum ai zis tu, fără crăvățele, fără dar, de aici să găsească ceva ce nu găsesc pe Wikipedia, da? Da. Asta e miza noastră, pentru că există acest tip de discurs. Sau mai bine să se uită la noi și după aia să se ducă pe Wikipedia și să vadă că nu e așa cum scrie pe Wikipedia. Aia ar fi o chestie. Pentru că Wikipedia este... Păi Wikipedia e o porcărie. O contribuție, da, a unor oameni care... Poate oricine să-și facă cont pe Wikipedia și să scrie, găsești de aici. E plină, e mai plină de erori Wikipedia decât e un, nu știu, șvaițăr. Iar noi nu luăm Wikipedia, nu este, o recitim, deci nu și recitim o interpretăm aici. În mod artistic. Exact, nu facem, aș vrea să nu fac, adică, sigur, eu nu o să fac asta și vă zic din capul locului că nu. Dacă este un subiect pe care l-am cercetat și știu, am citit documente, am citit bibliografia, așa, păi să încerc să-l prezint, dar nu intru pe Wikipedia și după aia copii de acolo și vă prezint... Vă citesc eu Wikipedia. Da, deci undeva, poate o să reușim să facem asta, e un challenge, eu n-am făcut niciodată, nu știu dacă tu ai făcut așa ceva, dar încercăm să facem, sunt încurajat de reacțiile bune pe care le-am avut la primele noastre podcasturi, nu m-aș fi gândit că vreau să fac așa ceva, dar dacă găsim o cale din asta de mijloc, chiar oamenii, după ce se uită la noi, vor zice, da, poate vreau să mai citesc pe tema asta și să mă mai informez sau nu știu. Pur și simplu, vreau să încep să citesc și eu un pic de istorie ca să mă lămuresc cu niște chestii. Atunci, cum să zic, scopul meu va fi atins. De asemenea, aș vrea să spun că rolul, după părerea mea, rolul istoricului nu e ăla de a fi un fel de Mafaldă și mama Omida și deținătorul adevărului, adică sunt extrem de relaxat cu chestia asta, istoricii greșesc și vreau să spun chestia asta, că mi-asum lucrul ăsta, că pot să greșesc, pot să spun niște lucruri care, mă rog, niște interpretări care nu-s ok. Aș vrea pe canalul ăsta să fim relaxați și noi și să fie relaxați și cei care se uită. Da? Și să învățăm împreună. Da? Deci dacă eu greșesc ceva și unul dintre oamenii o să spună, băi, ai greșit, cu aia, uite, nu e așa, sau eu am altă părere și vreau să te contrazic pe tema asta, ok. Că până la urmă, istoria așa se învață. Teorii care sunt în permanență, pentru că istoria e viață. Cum spuneau comuniștii, nu? Cel mai greu de prevăzut trecutul. Da, dar într-o formă în care, există un termen care spune revizionism istoric, știi?
istoricii revizioniști. Și eu vin și spun că cei mai buni istorici sunt cei revizioniști, că un istoric trebuie să fie revizionist, adică un istoric trebuie în permanență să-și updateze cunoștințele, trebuie în permanență să-și revizuiască cunoștințele și teoriile pe care le are, încă în permanență apar noi și noi lucruri. Sunt lucruri, de exemplu, care se rescriu acum despre al doilea război mondial, care s-a întâmplat hăt. Deci, aș vrea să înțelegem lucrurile astea, să fim relaxați și să discutăm despre istorie într-un mod relaxat, fără patimă. Eu nu țin neapărat să-mi impun punctul de vedere, să am dreptate și să nu mai existe nimeni care să nu spună altceva decât mine. Asta cred că e un început de să fie o discuție liberă. Asta facem, vedem unde ajungem. Și acum, da? Și acum, și acum să luăm pe domnul Traian Băsescu, da, președinte de două ori al României, susținut de o întreagă clasă de intelectuali, de masele populare, un om care a condamnat comunismul, da? Da. A avut o contribuție și la aducerea arhivelor securității la CNSAS? Da. Discutăm la final asta? Putem să discutăm și acum. Nu mi-e că dacă vrei să-i faci... Nu vreau să fac... Vreau să fie să, clar. Să punctezi un pic realizările, biografia. Cred că e bine la final. Adică vreau să anunț din start că nu este o emisiune de revanșă, nu este un dosar primit de la cineva, pur și simplu chiar recunosc. O să ascult cu mare greutate ceea ce vei spune. Mi-ai început deja să-mi spui și te-am oprit pentru că spune-mi în podcast ceea ce nu vreau să aud despre Traian Băsescu. Spune-mi în podcast, te rog, și să spunem tuturor ascultătorilor în podcast aceste lucruri pentru mine neverosimile despre Traian Băsescu, dar de fapt asta este realitatea și hai să intrăm în realitatea lui Traian Băsescu, informatorul securității, cu regret o spun, dar hârtiile sunt la tine și vin direct din arhiva, da, securității. Da, în primul rând, hai să începem așa, tot ce vorbim acum sunt lucruri care sunt deja publice, odată cu sentința definitivă dată de Înalta Curte referitoare la colaborarea lui Traian Băsescu cu securitatea, toate documentele care au fost depuse în instanță și care provin din arhivele CNSAS-ului sunt publice. Unele dintre ele au și fost prezentate, le găsiți și pe internet, pe site-uri, s-a discutat mult despre ele. Subiectul Traian Băsescu, evident, e un subiect discutat de ani de zile, nu de azi, e de foarte multă vreme. Deci, cumva, nu sunt lucruri spectaculoase neapărat, ci sunt lucruri... diavolul e în detalii de fiecare dată și faptul că lumea nu prea știe cum e cu deconspirarea asta a securității și despre ce este vorba, de cele mai multe ori detaliile care par foarte tehnice sunt pur și simplu nu se mai discută despre ele. De exemplu, e mult mai interesant să spui pe cine a turnat Traian Băsescu, nu știu ce, că a vorbit despre poker, despre are o notă informativă în care spune că unul dintre colegii lui joacă poker și aici s-a părut multora din presă o chestie foarte interesantă. A turnat Traian Băsescu despre jocul de poker. Povestea e mult mai complexă, asta a detaliilor și a chestiilor tehnice e mult mai interesantă. Ea nu răzbate mai niciodată în discuția publică pentru că sunt chestii așa, nu mă interesează pe mine treaba asta cu numere, cu ce faceți voi acolo, bucătăria voastră, deci să fie ceva care să, știi, să promoveze subiectul. Dar ce vreau să spun este că în primul rând, și e bine că am început cu treaba asta, dosarul Băsescu. Nu există dosarul Băsescu. Traian Băsescu nu are dosar de securitate. Adică telea, cum vorbesc acum foarte mulți care pun titlul, dosarul de securitate al lui Traian Băsescu. Titlul podcastului, exact. Dosarul de securitate al lui Traian Băsescu. Dosarul de securitate al lui Traian Băsescu a fost distrus
undeva 1979 sau ceva de genul ăsta. Deci dosarul lui personal, fiecare informator avea un dosar. 79. Da, 9, de ce în 79? Și pentru de ce tu ai acolo o notă informativă din 89? Poți să spun de acum? Poți să spui de acum. Deci ai aici pe masă una, două sau câte note informative? Una este o notă pe masă, informativă dar din 1989. Da, au fost mai multe. Deci de ce dosarul a fost distrus? De pentru ce? Că Traian Băsescu a devenit membru de membru al Partidului Comunist Român și conform normativelor existente, dosarele de rețea de informatori ale membrilor de partid se distrugeau. Și dosarul lui Traian Băsescu a fost de informator, a fost distrus ca urmare a acestui fapt, nemicrofilmat, adică exista, că s-a făcut și asta, adică, de exemplu, existau dosare ale informatorilor care erau păstrate în arhivă, dar se și microfilmau. Ce înseamnă? Se fotografiau și se puneau pe microfilm. Dar în multe cazuri nu se microfilmau. Dosarul de securitate al lui Traian Băsescu a avut această soartă de a fi și distrus și nemicrofilmat. Ce înseamnă că era distrus? În ce mod era distrus? Ars, cred. Ars. Da. Nu exista fizic. Ca în filme acea shredder, cum se numește? Nu cred că aveau shredder prin 70 și ceva securitate. Și cum se duceau în curtea securității? Și cred, nu știu să spun exact fizic cum făceau. Nu exista o procedură? Poate că aveau, dar nu știu. Adică, sigur. Nu știu, într-un cadru oficial, adică încerc să-mi... Dacă tot facem acești pași... El era distrus, dar numărul dosarului era păstrat într-o evidență. Adică se scria undeva în registru și în evidența, așa numită, evidență cartoteca generală. Era o fișă cu... Deci noi știm că a avut un dosar. Da, și pe... Pentru că este menționat undeva. Da. Deci nu există această poveste cu dosarul lui Traian Băsescu? Dosarul fizic, da. Asta vreau să spun, că lumea poate important să află, să se lămurească și chestia asta. Dosarul fizic Traian Băsescu nu există. Nu mai există, a fost distrus. Deci nu există un dosar pe coperta căruia scrie Traian Băsescu, Petrov, cu tare. Un dosar de colaborator avea, nu știu, conținea notele informative, conținea angajamentul scris. Deci aceasta era compoziția unui dosar de colaborator al securității. Așa, deci conținea actul de... Conținea studiul întocmit de ofițerul recrutor, ofițerul care recruta ca și sursa securității, făcea o propunere de recrutare către superiorii lui, în care indica motivele pentru care are în vedere recrutarea respectivului, indica, îi făcea un profil respectiv, adică spunea că întrunește calitățile necesare pentru a fi recrutat. Dacă am intrat în chestia asta tehnică, haide să-ți citesc, că am adus cu mine și poate e interesant. E interesant și pentru cei care ne urmăresc. Să nu povestesc eu lucrurile astea, ci să citesc direct din manualul Bazele Muncii de Securitate, ediția a doua, din 1974. Ăsta era aici au copii Xerox. Zic, eu te-am întrebat unde se găsea această lucrare. Se găsea în... era un manual de lucru pentru ofițerii care urmau să lucreze în securitate la școală, trebuia să învețe niște, să spun, munca, niște, un set de cunoștințe, să spun. E uz didactic. Uz didactic. Are o editură? Este editura Ministerului de Interne. Excelent. Editura Ministerului de Interne... Să arăt și pagina din interior, exact așa arăta. Stai că nu țin corect, țin pe partea asta. Se vede? Da?
bazele muncii de securitate, manual. Amuzant, despre asta scria la un moment dat cineva că este un document super secret care se află la SRI și doar ăia de la SRI știu de el. Nu, este public. După noi l-am învățat la școala de securitate. Asta am învățat la școala de securitate de la Băneasa. Deci la ora de... Exista un colectiv, e un colectiv de redacție, n-am adus și pagina cu colectivul de redacție, dar este. El era, coordonatorul era ministrul de interne, normal că ministrul de interne coordona. La manualul ăsta a scris și Iulian Vlad, de exemplu, din 74, are o contribuție. Și eu am adus aici doar partea care ne interesează pe noi astăzi, adică chestiunea cu informatorii. Așa. Din manual, da? Este capitolul 4, mijloace și metode folosite în munca informativă și prima chestie este rețeaua informativă. Îmi mai arăt încă o dată. Da? Deci nu vorbim discuții și haideți să vă citesc direct din manualul securiștilor cum stătea treaba. În primul rând sunt definițiile. Ce este informatorul? Informatorul este persoana care lucrează în mod secret și organizat cu organele de securitate și care, datorită calităților și posibilităților sale, poate furniza informații sau rezolva alte sarcini, aducând o contribuție importantă la prevenirea și descoperirea infracțiunilor. Aportul informatorilor se materializează în realizarea sarcinii urmăririi informative speciale. Urmărirea informativă specială era un tip de urmărire a persoanelor. O anumită, ceva mult mai sus ca importanță, contribuind la prevenirea, descoperirea acțiunilor întreprinse de elementele ostile. Nu se precizează ce... Elementele ostile sunt, evident, elementele ostile regimului, nu spun ei aici, dar asta se înțelege prin ele. Elementele ostile sunt elementele ostile regimului comunist. Totodată, prin poziția pe care au în mediul unde trăiesc sau muncesc, informatorii au posibilități pentru realizarea sarcinilor supravegherii. După care, colaboratorul, la fel, altă categorie. Deci, informatorul, colaboratorul este persoana care sprijină în mod secret și organizat tot așa organele de securitate. Activitatea colaboratorilor este orientată îndeosebi în direcția realizării sarcinilor supravegherii informative generale. Deci, dacă informatorul este folosit pentru o formă superioară de urmărire individuală, adică cumva dacă informatorul este ăla care este băgat în dosare de urmărire speciale, adică focalizat pe un caz, colaboratorul poate să participe la alt tip de urmărire care este un pic mai jos în ierarhia importanței cu caracter general. Asta e diferența între informator și colaborator, că termenii apar, iarăși, confuzii în spațiu public, toată lumea vorbește Otova, informator, colaborator, turnător, sursă, pe toată lumea pare că totul e așa, un fel de oală comună și le spunem cum ne vine la gură. Securitatea avea totuși o diferență, de asta vreau să spun că securiștii știau exact fiecare categorie ce înseamnă. Așa, în locuri vulnerabile, ziceau de ăștia, sarcina lor era supravegherea informativă generală, fiind recrutați cu precădere în locurile vulnerabile din unități economice, zone de frontieră, mediul unităților militare, locuri frecventate de străini, în rândul militarilor în termen, studenți, elevi, precum și pentru îndeplinirea unor sarcini pe linia unităților și subunităților tehnico-operative. În funcție de posibilitățile de care dispun, unii colaboratori pot fi folosiți pentru a rezolva sarcinile urmăririi informative speciale, cei mai valoroși pot fi trecuți în rândul informatorilor. Adică dacă un colaborator se dovedea foarte bun, îl treceau în categoria superioară a informatorilor. Sub ăștia, sub colaboratori, vine rezidentul. Altă categorie. Rezidentul este persoana care în mod secret și organizat lucrează cu organele de securitate și care îi se încredințează conducerea activității unui număr de informatori și colaboratori. Adică rezidentul era un fel de intermediar
ca ierarhie între ofițerul de securitate și colaboratori și informatori. Adică un ofițer de securitate putea să îi dea unui rezident să facă același lucru pe care îl face el, adică să coordoneze, să primească note, să trimită sarcini, să transmită sarcini către colaboratori sau informatori. Deci rezidentul era un fel de, să spunem, intermediar între ofițerul de securitate și restul rețelei. În calitate de rezident sunt selecționați de regulă unii informatori și colaboratori cu experiență în muncă informativă, temeinic verificați, capabili să desfășoare activitate eficientă. Ultima categorie, gazda casei de întâlniri. Gazda casei de întâlniri este persoana care acceptă ca în locuința sa, ori în încăperi de la locul de muncă, să se realizeze în mod conspirat întâlnirile ale ofițerilor de securitate cu persoane din rețeaua informativă. Adică, ce înseamnă gazdă? O persoană care fie își pune la dispoziție locuința personală pentru ca ofițerul de securitate să se întâlnească în mod conspirat, secret, cu un informator sau un colaborator. Adică nu era suficient, nu știu, să meargă la restaurant, la cafenea, în parc? Nu. Există mult de regulă, întâlnirile astea nu se făceau în locuri publice. Că știu că e legenda că se întâlneau se mai întâlneau într-adevăr, dar aia era ceva în mod special. În mod organizat trebuia să se întâlnească într-un loc conspirat, nu la vedere. Și știm cine oferea casa? Da, știm. Există o listă cu case sunt multe, conspirative? Da, există și sunt multe. M-am găsit în dosare, fiecare securitate județeană avea niște case conspirative, dar casa gazdă de întâlnire nu e același lucru cu casa conspirativă. Că și aici sunt diferențe. Așa. Casa conspirativă este o casă, este un apartament, hai ca să cum să spun, să dăm un exemplu cât mai pe înțeles, să nu fim academici. Este o casă, un apartament gol. Așa. Pe care ofițerul de securitate îl folosește pentru întâlnire. Acest apartament este în proprietatea, de regulă, în proprietatea securității. Ei plătesc toate, e al Ministerului de Interne, ei plătesc întreținere, nu știu, mobilează apa, curentul, întreținerea, pun numele care să figureze la cartea de imobil, în fine, o chestie de genul ăsta. Și acolo se întâlnește ofițerul cu informatorii. Nu erau foarte multe case din acestea conspirative într-un oraș sau într-un, nu știu, un județ. Așa încât acolo unde nu existau posibilități, ofițerii se puteau întâlni în aceste case gazdă de întâlnire, care de fapt erau? Erau apartamente normale în care locuia o familie. Care lăsa să vină și care lăsa la discuție. Ei stăteau în, nu știu, se duceau toți și stăteau în bucătărie și ofițerul cu informatorul stăteau în sufragerie și discutau. Primea bănuiesc o sumă de la securitate. Bineînțeles că pentru foarte chestia asta interesant. Ori erau stipendiați, adică primeau bani, ori alt gen de avantaje sau pur și simplu pentru că respectivul era în rețeaua informativă, trebuia să facă asta, ăsta era jobul lui. Mulți își puneau la dispoziție în mod voluntar casa, nu erau plătiți. O dovadă de supușenie chiar rară. Dar este reală. Și mai exista posibilitatea enunțată și în manual, aceea ca în aceste întâlniri, casă, gazda de întâlnire este considerat și o persoană care punea la dispoziția ofițerului de securitate pentru întâlniri spații din locul unde lucra. De exemplu, el era, nu știu, șef de serviciu la o întreprindere și avea un birou separat. Ofițerul venea și spunea, mă rog, îl recruta ca și casă gazdă din asta de întâlniri și când avea nevoie să se întâlnească cu cineva din fabrică, evident, ei preferau să nu facă asta, dar dacă era musai și trebuia să se întâlnească, îi spunea lui ăla între ora 3 și nu știu, 1 și 2 pleci din birou.
Da? Ăla pleca din birou și îi lăsa pe ofițer și pe colaboratorul lui sau informator să folosească spațiu. Și ăsta era considerat tot așa, casă gazdă de întâlniri. Ne vine acum în cap, pe exemplu, Ducul Berții, care a fost casă gazdă de întâlniri, chiar dacă, mă rog, aia instanța a hotărât că nu este colaborator al securității în sensul legii. Am o întrebare. De ce securitatea putea recruta oameni din armată? Nu putea fi, nu ar fi putut părea o acțiune ostilă la adresa armatei, adică militarii care sunt în sine un mini-stat în stat acceptau această poziție? Sau care era rațiunea pentru care puteai recruta dintre militari? Păi aceeași... Vorbesc că totuși militarilor nu le convenea. Adică nu-ți convine să ai... Ok, colaborau la apărarea statului socialist. Dar parcă când ești militar nu-ți convine să ai pe cineva în unitate recrutat de altcineva. Este natural să nu ai. De ce exista în munca de securitate această posibilitate? Adică nu erau civili. Deci orice alți cetățeni ar fi putut fi numiți civili. Totuși ăștia erau militari. De ce? Da, una la mână, dacă tot ai pus întrebarea asta care e un pic așa, e un subiect complicat ăsta, zic din start, dar e important, e bine de vorbit despre el. În primul rând, nu exista diferența asta între armată și securitate înainte de 1989. Constructul armată versus securitate este un construct care a avut foarte mare succes după 1990. Când armata a vrut să fie, a vrut să-și, într-un fel, să-și spele imaginea, a și reușit să facă asta. Ține și de revoluție și de alte lucruri, nu numai de revoluție, ci și de alte lucruri. În realitate, securitatea și armata funcționau înainte de 1989 ca un tot. Nu exista diferență. În regimul comunist nu existau instituții independente. Deci dacă cineva... Este rezultatul, dacă vrei, a unei proiecții pe care noi o facem astăzi, uitându-ne la cum funcționează instituțiile statului nostru de azi, da. Că ele sunt separate. Armata e separată, SRI-ul e separat, SIE e separat, justiția e separată. Ne-am obișnuit cu binele, ca noi să zic așa. Nu ne-am obișnuit, dar acum așa sunt lucrurile, așa este organizat statul democratic, așa este al nostru. Și noi credem că lucrurile cumva proiectând, mă rog, cei care poate nu știu cum funcționau lucrurile, proiectează imaginea asta asupra ceea ce era înainte de 89. În cazul ăsta, ajutați, în ghilimele, de anumiți vectori de imagine, de promovare a acestui tip de narațiune, că iarăși folosesc narațiune, am zis că nu o să mai folosesc termenul ăsta, că toată lumea folosește termenul ăsta narațiune. Mi-mi place. E frumos, dar n-aș vrea să... Deja m-am săturat de câte ori aud cuvântul narațiune la orice. Nu știu dacă ai observat că la noi așa este. Deci la noi se impune, la un moment dat apare un cuvânt. Reziliență. Știi? Da. Reziliență. Toată lumea începe să folosească cuvântul reziliență. Alimentară, în troleu, în toți sunt cu reziliență. Narațiune. Toți acum... Cred că și acasă cu nevasta, hai nevastă să zic o narațiune. Glumim. Dar n-aș mai vrea să folosesc, deci atrage-mi atenția, dacă mai zic narațiune... Văd că ticul cu înțelegi l-ai extras. Da, am extras, da. Ai făcut acest efort. Mi-am însușit critica. Acum, dacă tot am glumit un pic, nu uita că ai un pahar. Băi, nu vreau să uit de asta. Și se topește, ai puțină gheață acolo. Ca la o discuție între...
Merge un vin, da? Merge să bem, așa, să bem acest... Nu ne îmbătăm, dar să dezlegăm un pic limbile. Merge să bem acest vin al lui Tetelu, care merge. E foarte bun, nu-ți fac reclamă, adică e nu-ți bun. Fac reclamă că te, așa, gratuită, e chiar bun. E cu gheață. Noi, da, eu mi-aș fi dorit un whisky cu gheață, că dacă tot vorbim despre Băsescu, dar despre încă nu Băsescu, fac whisky. Nu, Băsescu, ne scuzați, noi vin avem, asta dar merge și ăsta. Am zis că am pentru oameni înțelepți, așa e așa de bine intelectualului cu o sticlă de vin bun și... Măi, și mai e ceva, e foarte bun bună. Atunci când vorbești foarte mult. Da, păi de-aia am vrut să-ți reamintesc. E foarte bună. N-am vrut să-i fac foarte reclamă de la început, dar am zis să nu uiți totuși dincolo. Nu, bine că mi-ai adus aminte. Așa. Unde eram? La chestia cu armata și... Da, securitatea, care era un tot... Practic, da. Unitar. Și să pornim de la chestia asta. Noi, da, tinde să se uite modul în care era organizat statul comunist. Că statul comunist era, de fapt, un bloc în care toată lumea era la grămadă. Da? Nu exista armată separată, nu exista securitate separată, nu exista justiție separată, totul era cu partidul și toată lumea făcea ce ni se spunea. Normal că existau lucrurile astea, rivalitatea asta între ofițerii din APN și securiști, da, la nivelul ăsta de că ei aveau, ăștia n-aveau, ei erau mai sus, ăștia erau mai jos, da, asta e reală, exista. Dar când se punea problema, se trăgea linie și se toată lumea făcea ce trebuie. De aia, pe de o parte, nu exista acest conflict, să zic, care se manifesta la meciurile de fotbal. Asta voiam să zic. Dinamo. Dinamo, Steaua. Steaua sau Victoria. Da. Acolo exista acest conflict. Da, exista. Dar era un debușeu prin care ăștia își exorcizau nemulțumirile și nu știu ce. Și da, exista o rivalitate la nivel de ofițeri din ăștia. Așa, da, dă-i dracu pe ăia. Ăia spuneau, dă, că ăia sunt niște proști. Normal, adică dar nu acum și cred că și astăzi există același tip de rivalități instituționale, dar nu, adică de aici până la a spune că exista un conflict între armată și securitate, n-aia, să fim serioși. Deci practic recrutau dintr-un serviciu frățesc. De da, ăștia erau că am și făcut, uite, ca să-ți dau exemple, deci ministrul apărării Milea în 89 a fost colaborator al securității. Victor Atanasie Stănculescu, colaborator la securitate. Deci nu aveau nicio problemă ăștia să lucreze și să fie recrutați. De ce lucra securitatea în armată? Era acea direcție de contrainformații militare, celebră, direcția 4-a, despre care, îmi pare rău, dar trebuie să spun asta, președintele Băsescu a încercat să convingă la instanță că el nu știa că contrainformațiile militare aparțin securității. Deci ăsta era common knowledge pentru orice recrut. Deci dacă intrai în armată și în ciclu 1 și te luau ăia așa, primul lucru pe care ți-l spuneau era, vezi, ăla e ceistul. Contrainformații. Deci ăla era, cum ziceau, e securistul unității. Sau, mă rog, nu toate unitățile aveau, că ăștia de la contrainformații erau așa de mulți și aveau niște parohii. Mai aveau parohii, da. Deci mai multe putea să fie mai multe unități. Aveau, mai da, pe tip de armă, pe, mă rog, organizare regională destul de complicate și n-are sens să intrăm în detalii, dar un singur ofițer de contrainformații militare, care era securitate, deci ăla era securism, el se îmbrăca în MAPN și fizic era acolo, îl vedeai în uniformă de ce armă era acolo în unitate, dar el era de la securitate, nu era de la MAPN și toată lumea știa, bă, ăla e ceistul, e ăla, adică, na. Dar Traian Băsescu nu știa, zice. Traian Băsescu a spus că, da, una din, trebuie să zic asta, îmi pare rău. Sunt în limitele a ceea ce am anunțat. Nu sunt judecăți de, nu de vorbim de moralitate sau judecăți de valoare, dar Traian Băsescu a mințit în mod constant în timpul procesului și a abandonat rând pe rând o minciună pentru a înlocui cu o altă minciună. Asta a ținut, n-a ținut
cu că eu nu știam că contrainformațiile militare erau la securitate, a desființat instanța argumentul, după aia a găsit altele. Bineînțeles că de ce făceau asta, justificarea, meta-justificarea era că sunt informații sensibile în armată, în unități și că e nevoie de o supraveghere, mai ales de control. De control. Chip, pentru că noi am stabilit într-un alt podcast, securitatea era cea care practic era mâna în lunga da. Partidului și da. Ea trebuia să știe ce se întâmpla. Cu asta se ocupa. Și plus de asta era vorba și de faptul că fiind un serviciu militar obligatoriu, erau încorporați cu obligat, tineri, da? Care nu erau cadre militare, deci ei nu erau profesioniști în armată. Erau pur și simplu tineri care erau recrutați. Și pe aia cine să-i supravegheze? Cum îi supravegheai în unitate când își puneau un radio la țeavă și ascultau nu știu ce sau, nu știu, comentau chestii politice sau se îmbătau și mai ziceau ceva de regim. Pentru că ofițerii plecau acasă la ofițerii, după program, da, dar n-aveau voia oricum. Trebuia să fie cineva da, la supraveghere. Trebuia să fie cineva la supraveghere. Cine era la puteau să, exact, sau ofițerii cine, de serviciu. Cine supraveghea pe ăștia? Cine trăgea cu urechea să vadă ce vorbesc sau dacă au rude prin străinătate sau dacă primesc prin geamantan, au prin geamantan nu știu ce reviste de nu știu unde. Mă rog, chestiile care, pe care regimul le vroia știute. Normal că securistul unității trebuia să facă asta, care ce făcea? Recruta, evident, din militari în termen, din oamenii care intrau în unitate, din ăștia tineri, își luau, făceau o bază de lucru, ca ăia acolo să-i toarne pe colegii lor, să îi vadă ce fac. Erau recrutați și ofițeri, mă rog, nu grade mari, dar uneori unde era nevoie, nu știu, erau unități de un anumit tip, deci de-aia era nevoie de securitate în armată, ca, de fapt, marea masă a militarilor să fie sub supraveghere. Asta nu exclude, ți-am zis că și existau și ofițeri care erau monitorizați, în special ăștia care aveau exemplu legături cu tratatul de la Varșovia, că veneau rușii sau aveau exerciții, militarul, cazul militarul, de exemplu, care e celebru, mergeau la aplicații cu tot felul de generali din, nu știu, Cehoslovacia, Polonia, tu să tragi cu urechea să vezi ce discută ei acolo. Da, cu rușii. Na. Și bine, armata avea propriul serviciu de informații, direcția de informații militare, nu se ocupau cu supravegherea militarilor, de asta se ocupa securitatea. Și cu asta se ocupa direcția asta a patra de contrainformații militare de la securitate. Să supravegheze, să nu existe discuții, mă rog, acte ostile, cum spuneau ei, împotriva regimului în rândul militarilor. Stări de spirit defavorabile. Se adunau mai mulți tineri din ăștia într-o unitate care n-aveau toată ziua ce face. Era un mediu periculos. Că se promovau ideile, se... Bun. Ne întoarcem la dosarul... Dar ne întoarcem la chestia asta, că vreau să spun, înainte de a intra efectiv în dosar, mai vreau doar să citesc o singură, tot din manualul ăsta, condițiile pe care trebuia să le îndeplinească persoanele care urmează să fie, să fie introduse în rețeaua informativă. Adică ce calități trebuia să aibă un informator ca să devină informator al securității? Ce calități trebuia să aibă o persoană? Ești curios. Foarte curios. Da. Sunt chiar curios dacă este un manual și acum al SRI-ului. Cu siguranță că da, că nu, nu lucrurile astea și nu cât sunt e de diferit. Mă, cred că metodele, știi cum e, chestia asta de servicii secrete au o aură un pic hollywoodiană așa. Dar sunt câteva reguli de bază care sunt așa de 100 și 1000 de ani și o să rămână încă 100 și 1000 de ani. Deci școala are aceleași reguli tot timpul. Mai prozaic. Da, e mult mai simplu. E, ține de ființa umană.
de vulnerabilitățile omului, de ce îl interesează, de lucruri simple. Și o să rămână forever lucrurile astea, nu o să se schimbe. Se schimbă tehnica, se schimbă, nu știu, abordarea, modus, sunt lucruri mai sofisticate, lucruri mai... Dar regulile astea de bază, metodele old school sunt aceleași din totdeauna. Hai să zic de calitățile astea personale ale informatorului. Zice aici în manual, persoanele care urmează să fie introduse în rețea trebuie să întrunească un sumum de calități, fără de care nu poate să îndeplinească sarcinile concrete care impun recrutarea lor. Printre aceste calități trebuie să existe în mod obligatoriu acelea care dau certitudinea că în colaborare cu securitatea, persoanele respective vor dovedi corectitudine, sinceritate, obiectivitate, discreție. Dat fiind faptul că principala sarcină a persoanelor din rețea constă în culegerea și furnizarea de informații, ele vor trebui să întrunească acele calități care să le permite să desfășoare activitate corespunzătoare. Ele sunt aptitudinea de a-și crea și permanentiza relații în medii și în rândul unor persoane ce interesează securitatea statului, în legătură cu care poate să culeagă informații și furneza sistematic informații, respectiv să fie buni interlocutori, să câștige încrederea celor din jur, să se poată adapta la situații diverse, să aibă putere de discernământ, inițiativă, prezență de spirit, curaj, să manifeste abilitate, tact, calm și prudență în discuție și conduită, să manifeste perseverență. Posedarea de la casă... CV de corporate, oarecum. Tu ai zis asta. Nu. Să zicem că astea sunt așa, sunt niște chestii la modul ideal, dar mai, adică ideea e să fie o persoană care să poată ușor să fie plăcută, să nu atragă atenția în mod excesiv. Deci, mă rog, un CV, cum ai zis tu, de corporate. Altceva. Posedarea de la caz la caz anumitor cunoștințe generale sau de specialitate. De exemplu, cunoașterea de limbi străine sau a diverselor procese tehnologice. Aici pentru medii în care era nevoie de persoane de genul ăsta. Existența unor preocupări sau deprinderi care să le dea posibilitatea de a fi cât mai mult în anturajul elementelor urmărite pentru a și le putea apropia. Cum sunt interesul pentru literatură, artă, sport, filatelie, radioamatorism. Hobby-uri. Exact. Să știi, într-un CV corporate există, știi, și secțiunea... Nu știu, că eu nu am lucrat niciodată în corporație. Deci există secțiunea hobby-uri. Hobby-uri, da. Trebuie să spui, îmi place pescuitul. Iată că... E bun. Radioamatorismul. Iată că e bun pentru... E bun și pentru corporate, era bun și pentru securitate. Interesant, nu știam că... Practic, aveai de îndeplinit cam aceleași criterii ca în ziua de astăzi, oarecum. Așa. În alte scop. Acum, la rezidenți, zice așa, pe persoane care urmează să fie incluse în rețea ca rezidenți, pe lângă capacitățile astea de mai sus, trebuie să aibă și altele. Astfel, întrucât urmează să li se dea în legătură un anumit număr de informatori, ce ziceam că rezidentul are, îndeplinește practic sarcinile ofițerului, pentru a-i conduce în munca de colegi, se impune ca ele să posede calități necesare desfășurării în condiții corespunzătoare. Experiență în muncă informativă, capacitate organizatorică și de conducere, tact în munca cu oamenii. În aprecierile calităților pe care trebuie să le aibă persoanele luate în studiu în vederea recrutării, este necesar să se țină seama de faptul că elementele ostile acționează prin forme și metode subtile, fiind preocupate în permanență de conspirarea activității dușmănoase. Unele dintre ele au pregătire în domeniul activității informative și contrainformative, iar dispun de experiență. De asemenea, așa cum se demonstrează în practică, unele din persoanele urmărite încearcă să descopere rețeaua informativă a securității utilizând o serie de metode rafinate. Deci să fie, să aibă grijă ca ăla care e urmărit să nu, să nu își dea seama de chestiunile astea. Sunt posibilități de care dispune anumită persoană datorită unor împrejurări din viață și activitatea sa de a îndeplini sarcini. Aprecierea lor se face în raport cu sarcinile concrete. Când recrutările se efectuează pentru a se asigura, de exemplu, urmărirea informativă a anumitor elemente care fac obiectul muncii de securitate, posibilitățile de informare sunt determinate, în esență, de relațiile de încredere pe care persoanele luate în studiu le au și le pot crea cu cei urmăriți.
De asta este o majoritatea persoanelor urmărite care au venit și și-au citit dosarul, și-au găsit acolo prieteni, familie, pentru că de asta aveau nevoie. Asta recrutau, că nu recrutau persoane cu care ești certat. ca să te urmărească pe tine, de exemplu. E bun asta. Bun, deci cam asta, hai ca să nu mai lungim. Este un capitol destul de consistent, ca sunt mai multe în genul ăsta în manual, dar am vrut să ne facem o impresie așa un pic tehnică despre organizarea. Care era tehnic bine așezată. Care era bine așezată. Construită, cu claritate clară, precis totul. Și de aceea un dosar din ăsta de informator sau colaborator al securității sau conține exact elementele astea, e foarte bine structurat, adică ofițerul face un studiu, propune persoana, o cunoaște, face un raport, l-am identificat pe Cutărescu, are rudele cu tare și cu tare, o să-l folosesc așa, își cerea aprobarea pentru ca să aibă loc fizic recrutarea, care era aranjată, totul foarte bine pus la punct. Se făcea și un plan, o legendă, adică exista inclusiv un plan de retragere, o legendă de retragere în situația în care nu se ajungea la colaborare sau se întâmpla ceva și persoana respectivă nu vrea să colaboreze cu securitatea, ofițerul era obligat să-și facă și o poveste din care practic ăla să înțeleagă că n-a fost vorba de o recrutare la securitate. Ce, domnule, chiar credeai că te recrutăm la securitate? Hai, mă, fii serios. O glumă sau nu știu. Știi? Ceva de genul ăsta ca, mă rog, da, o chestie plauzibilă, asta spun eu așa, dar își creau o poveste plauzibilă. Asta este rețeaua de securitate în care intră în 1972 Traian Băsescu. Și aici e iarăși o chestie interesantă. Traian Băsescu este recrutat în 1972, când este elev la Institutul de Marină, dar în 1972, și asta apare în documente, Institutul de Marină era civil. Deci nu era o instituție militară. Devine în 1973. Este comasat cu, mai știu, ceva la partea militară a Marinei. Și atunci devine elev militar. Deci minciuna pe care Băsescu a spus-o prima oară și care a continuat să țină o perioadă a fost că el a fost ca militar recrutat. Dar asta, nu este asta adevărat. Nu este adevărat. Nu este înainte. Adevărat. Am înțeles. Nu este adevărat pentru că el era civil, era elev la Institutul de Marină care era civil. Era un institut civil. Și a fost recrutat de un ofițer de securitate de la Constanța, nu de la Institutul de Marină, de la securitatea obișnuită, nu de la contrainformații militare, despre care Traian Băsescu spune că nu știa dacă erau sau nu la securitate. Da, să spunem că nu știa. Minte că a făcut această conexiune cu contra... informațiile. Exact. A și construit un argument că fiind elev militar, ca militar, așa, nu exact. Avea cum să se opună pentru că erau... Da. Dar iată că fals. Traian Băsescu a fost recrutat înainte de a fi militar. El a fost recrutat ca... A fost recrutat când institutul era civil și el era doar, mă rog, elev la, ca, nu știu, putea să fie, nu știu, student, de exemplu, la facultate sau... Și așa era, a fost recrutat de un ofițer care era la securitatea Constanța, deci la securitate, iar legătura cu el era ținută printr-un rezident care avea numele de cod Laurențiu, care la un moment dat a și apărut la
Antena 3 și a spus, a dat o declarație că el a avut în legătură pe Traian Băsescu, declarație care evident a fost imediat negată, dar s-a dovedit că omul respectiv chiar a spus adevărul. Cred că țin minte și mi s-a părut o aberație. Da. Din cauza sursei. Exact. Și n-am dat atenție. Asta este problema, de fapt, este o mare problemă cu acțiunea asta de deconspirare a securității. Cea mai mare problemă este că în România toată lumea așa bătut joc de deconspirarea securității. Faptul că deconspirarea securității a fost de la bun început acțiunea dusă în mod intenționat, aș spune, în zona bătăliei politice și în zona politicii și în zona asta a conspirațiilor, nu spun că nejustificat. Există și motive pentru chestiunea asta. Unul dintre motive este faptul că foarte mulți dintre cei care au avut legătură cu securitatea au continuat să dețină poziții importante în stat și în viața publică. Iată, vorbim de un fost președinte al României, două mandate și actual europarlamentar. Și au mai fost și mai sunt cazuri. Deci, folosirea deconspirării securității ca armă politică, evident că are acest suport. Dar pentru cei care sunt interesați de ceea ce înseamnă deconspirarea securității, care ce înseamnă de fapt, ce presupune această sintagmă pe care o folosim așa foarte ca un slogan, deconspirarea securității, presupune faptul că publicul, societatea, este informată, repet, informată, nu altceva. Deci nu există sancțiune penală, nu există oprobriu, nu există repercursiuni administrative, cu excepția, cred, a judecătorilor, care au o lege specială. În momentul când ești declarat colaborator al securității, te zici la revedere de la magistratură. În rest, nu există o sancțiune, nu există lustrație, ca să... Deci, practic, deconspirarea securității, legea CNSAS-ului, în baza care funcționează CNSAS-ul, spune următoarea chestie. Are în vedere aducerea la cunoștință a metodelor, practicilor, nu ale securității. Deci, practic, societatea este informată, așa ar fi trebuit să funcționeze deconspirarea, că Cutărescu sau Cutărescu au fost colaboratori ai securității. Ce se întâmplă după chestiunea asta nu mai ține de o acțiune a statului, o acțiune a, nu știu, administrativă, penală sau de altă natură. Atât se întâmplă. Cutărescu este colaboratorul securității. Punct. Ce se întâmplă cu chestiunea? Ce face societatea cu asta? Dacă îl votează pe ăla în continuare, dacă îl face academician, dacă îl propune ambasador, nu mai este o problemă pe care CNSAS-ul s-o poată și nu are cum să o regleze. De-aia spun că deconspirarea este, a devenit un, că am pornit de la chestiunea asta, că tu nu ai crezut ce a spus domnul ăla pentru că a apărut la Antena 3 și probabil că în perioada respectivă pot să spun că și eu n-aș fi crezut, nici eu n-aș fi crezut lucrul ăsta dacă îl vedeam la Antena 3. Pentru că, din cauza chestiunii astea, pentru că lumea este foarte polarizată și pe subiecte de genul ăsta nimeni nu are încredere în ce spune o anumită sursă, pentru că este o sursă ostilă sau în altă tabără decât cea pe care o susții. Adică era folosită politic și de da, aceea... Da, și era folosită și politic. Culmea nu a, adică culmea. Iată, din acest motiv nu a funcționat. Nu a funcționat. Și pentru da. Că multă lume. Și chiar dacă omul ăla chiar era rezidentul lui da, Băsescu. Da. Pe de altă parte, și aici mă întorc un pic, sar un pic peste chestiunea asta și spun că primele informații despre colaborarea, nu vorbesc de informații, documente,
Nu vorbesc de discuții și că știm cu toții că pe vremuri dacă plecai cu nava, așa, erai colaborator. Da. Asta e o porcărie, nu e adevărat. Aia nu înseamnă nimic. Că știm cu toții că pe vremuri, cum sunt ăștia care spun, dacă a plecat în străinătate, sigur știm cu toții că era... Nu știți nimic. Nu e așa. Asta că știm, toată lumea poate să spună că știu, că eu cred, dar primele informații concrete care au fost registrul acela de colaboratori cu care primeau aprobare de la partid pentru a fi colaborator și care a fost publicat de Ciuvică și după aia promovat de Antena 3, a fost prima chestiune concretă care a vorbit despre colaborarea lui Băsescu, dar nici aia nu spunea mare lucru. Deci nu spuneam că nu era o dovadă. Faptul că el era într-un registru din ăla trecut, într-adevăr, era trecut cu un... Și aici e o chestie importantă, o să revin la ea. Era trecut cu un număr de dosar în registru ăla. Cu un ofițer, deci... Dar asta nu proba în sine că calitatea de colaborator al lui Traian Băsescu. Proba faptul că ar trebui găsite niște dovezi referitoare la chestiunea asta. Dar fiind folosită în acea bătălie politică din perioada respectivă, normal că unii au crezut-o, alții, fanii Antena 3 au zis, da, sigur este colaborator, iar ceilalți au zis, nu, că pentru că a apărut la Antena 3, clar nu putem să credem lucrurile astea, că e o făcătură. Până la această sentință definitivă, eu nu am crezut. Da, tocmai din asta, pentru că de conspirarea securității a fost instrumentată tot timpul în forma asta. Nu de către CNSAS. Că și aici este o chestiune, domnule, ăia de la CNSAS fac și drec. CNSAS nu poate să controleze modul în care o informație de genul ăsta este interpretată de public sau este folosită sau instrumentată. Da? Că și eu îți dau nota asta și tu poți să spui despre ea ce vrei tu, ce crezi tu, sau ce îți spune șeful tău să spui despre chestia asta. Sau se servește un interes, nu știu, economic, politic, habar n-am. E o problemă foarte complicată, asta așa numite justiții de tranziție. Se folosește sintagma asta justiție de tranziție, care nu există justiție de tranziție. Nu poți să dai niște decizii pe o perioadă de tranziție. Adică e sau nu e. Nu există o tranziție în care tu nu mai aplici regulile justiției normale, le aplici pe unele care nu știu ce. Pornisem de la chestia asta cu... Compoziția dosarului. Compoziția dosarului. Este cel ofițerul care trebuia să recruteze și apoi da, actele... Să facă, efectiv, deci pe coperta din spate, poate o să aduc la un moment dat, că cred că o să găsesc la liber, că sunt multe dosare care au fost copiate și puse pe internet și o să aduc o copertă din aia de dosar ca să putem vezi. Dacă există pe internet, o să putem pune în linkuri. Să punem în linkuri, chiar în acest podcast. Pe coperta fiecărui dosar din asta de securitate sunt trecute, sunt tipărite documentele obligatorii. Trebuie să conțină și scrie acolo angajament, opis, raport de cutare, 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 cutare. Și aia și conțin, că securitatea a fost un aparat birocratic, nu lucrau așa după, se trezeau dimineața și cele treceau lor prin cap, aia făceau. Nu, nene, ei duceau aia la birou acolo și îi treau după manualul ăsta, după regula aia, după normativa aia, trebuie să facă. Așa sau și nu altfel. Și de-aia un dosar în ăsta conținea lucrurile astea, un opis în care erau scrise toate materialele care fac parte din dosar. Raportul de cunoaștere ăsta, raportul pentru de propunere cu propunerea de recrutare, raportul de cunoaștere personală, s-a întâlnit ofițerul în prealabil și a avut o discuție așa de evaluare cu respectivul, după care primea aprobarea să-l recruteze, se făcea recrutarea, se făcea întâlnirea. După întâlnire, ofițerul scria un raport de cum a decurs recrutarea, în care povestea exact cum, ce a făcut, ce a spus, cum a zis ăla, dacă a acceptat, dacă n-a acceptat. Angajamentul obligatoriu holograf, cu scrisul lui, cu dată,
între cele, aceste două acte, dacă nu era recrutat, era menționat în dosar povestea prin care se scotea securistul care n-a reușit să-l recruteze sau da, nu? Da, se făcea un raport. Se mai făcea un raport, sigur, care spunea, a, de fapt... M-am întâlnit cu sursa Tetelu, sau nu cu sursa, m-am întâlnit cu Tetelu, că nu-i dădea nume, da, dacă nu făcea, dacă nu-l recruta, nu-ți dădea nume conspirativ. Da. M-am întâlnit cu Tetelu, în discuțiile purtate cu el, m-am convins că Tetelu nu este pe poziții corecte. L-am jurat de trei ori pe Ceaușescu și a patra oară arunca cu o sticlă de vin, de vin pe dealul Tetelu. Așa, arunca cu sticla de vin al lui Tetelu pe pereți. E clar o persoană dezechilibrată, nu putem conta pe el. I-am zis că de fapt ne-am întâlnit ca să îl întreb ce mai face pisica lui și cu asta propun să nu fie introdus în rețea, clasăm dosarul și gata, la revedere. Nu mai avem treabă cu Tetelu. Mi-ai elucidat și acest mister, deci exista și o notă pentru nereușită. Foarte da, interesant, foarte calculat, ca să cam, cam rare situațiile astea, știi de ce? Pentru că niciun ofițer de securitate întreg la cap nu făcea niște pași până nu, pentru că asta dădea prost în evaluarea lui. Da. Dacă dădeam numai gherle din astea și nu puteam, mă duceam și nu făceam numai, nu venea nimeni ca sursa mea, aveam mai eșecuri, păi da, ăla iată... Câte criterii de competență veneau în securitate. Veneau aia și aici mai e o chestie. Intrăm iarăși, patinăm un pic, dar hai. E chestia aia că, domnule, dosarele securității nu pot fi luate ca... Documentele securității nu pot fi luate ca documente adevărate. Încă ăștia le făceau ei, securiștii. Această subtilitate intelectuală pe care o găsești în scrierile subtile de pe site-urile anumitor... Da, intelectuali, da, da, care despică filmul 4. Am fost rău aici. Dar nu dau nume. Măcar. Că ești rău. Așa. Ne spun băieții ăștia. Șopă-i. Băi, da. Deci că ați încurcat. M-ați încurcat, m-ați scăpat în... m-ați scăpat în curte. Despic așa firul subtil în patru ca să găsească niște un pic de bemol așa și să nuanțeze, spun ei. Hai să nuanțăm. Asta e foarte interesant. Când auzi chestia asta cu hai să nuanțăm... De fapt, nu este adevărat. Nu e adevărat. Documentele sunt precise. Documentele sunt și pot fi folosite ca informații. Îți spun de ce. Îți spun de ce. Uite că discutam de chestia asta cu evaluările, cu recrutarea și cu ofițerul care dă gherle și nu poate să recruteze și nu știu ce. Păi nene, ăștia erau și la rândul lor evaluați. Ofițerii ăștia. Dar nu evaluați de șefii lor direcți. Nu știu, dacă tu lucrai la Inspectoratul Județean Bacău și erai ofițer de securitate, aveai un șef de birou, un șef de serviciu, șeful securității și șeful inspectoratului județean. Ăștia erau în mare șefii tăi. Să zicem că tu acolo la Bacău, cum se întâmplă? Bă, suntem aici la noi, în orașul nostru, cu șeful, cu aia, nu ne înțelegem între noi, ne acoperim, ne cutare. Le facem așa. Le dăm, cum spun ăștia, nuanțând, le facem noi, ca să fie bine, să raportăm la București, că avem 800 de informatori și noi avem unul. Și restul notelor le facem noi, le mai punem pe unii, mai inventăm că ăla a fost și nou era, știi? Asta e teoria acestor despicători de fire 14. Unii dintre ei nu fac deloc lucrul ăsta nevinovat. Îl fac cu intenția de a spăla tot felul de colaboratori și prietenași și prieteni și rude de 11 grade și cotănți și așa mai departe. Ca să fim cât se poate de expliciți. De ce nu este credibil? Pentru că controlele nu erau făcute la Inspectoratul Județean. Nu, nene. Pe tine nu te controla șeful tău, șeful inspectorat. Venea control pe linie, așa se numea. Deci dacă tu erai la serviciu 1 la Bacău, să spunem, și te ocupai de... Asta era securitate internă, da? Te ocupai de, să zicem, mediul intelectual din Bacău. Păi venea de la București ăla de la direcția întâia, care se ocupa de problema asta la București. Ăla venea și, hai, scoatem rețeaua. Ia să vedem câți colaboratori ai cu Tărescu. Notele. Când te-ai întâlnit cu ăla? Când te-ai întâlnit cu ăla? Ce informații ai de la ăla?
Asta se făcea anual, erau evaluări. Deci probabilitatea ca un ofițer de securitate să inventeze el niște note informative. Băi, unde ne trezim? Eu știu că trebuie să susținem niște teorii din astea ca prietenii noștri să pară că n-au fost niciodată colaboratorii securității, dar ho! Deci haide să nu intrăm, că aici pe chestiuni tehnice, expertiza e la CNSAS. Pe chestii tehnice noi suntem Dumnezei în problema asta. Nu săriți pe chestia asta că vă frigeți. E mesaj. Deci noi suntem acum ăștia care au fost, și asta e o chestie, că discutam pe chestiunea asta cu Băsescu și e un răspuns pe care ți-l dau acum la o întrebare pe care o anticipez. Place. Atât de deci, bun deci sunt. Deci poți să mă așez să mă uit la tine. Iau un pahar de vin și eu și tu răspunzi la întrebările. Un pahar de vin și eu să răspund la întrebările pe care nu mi le-ai pus. Foarte bun asta. Foarte începem bun. Începem să ne înțelegem. Adică așa. Chiar e clar că eu înțelegere bună între așa. Noi. Așa. Te rog, răspundem la întrebarea pe care nu ți-am pus-o. De ce, domnule, CNSAS-ul ani de zile nu l-a găsit pe Băsescu și l-a găsit? Așa. Da. Îmi puneai întrebarea asta. Sigur că ți-o. Așa, ok. Așa. Bun, mi-am demonstrat infailibilitatea acum. N-o să, o să-ți răspund și la asta când o să discutăm așa, dar e o parte din răspuns, este ăsta că discutam, acum m-am înfierbântat puțin așa și ne-am dat experți, dar asta este realitatea. Realitatea este că în momentul de față, la CNSAS lucrează niște oameni care în anul 2000 au venit 90% direct din facultate. Din facultăți umaniste. Dar care nu aveau nicio legătură cu nimic din subiectul ăsta. Niciunul dintre noi n-a făcut vreo școală de securitate. Nimeni nu ne-a învățat cum funcționa securitatea. Cum a făcut colegiul de apărare? Nu a făcut nimic, un colegiu de apărare. Nu. Așa? Nu. Eu am făcut facultatea de istorie, au colegi care au făcut... Între ghilimele am zis, facultatea sistemului, nu? Nu. Așa. Nu. Am venit direct, habar n-aveam, nici nu știam ce e aia, cu ce se ocupă. Deci imaginează-ți niște absolvenți de facultate în anul 2000, care sunt duși și puși să lucreze pe arhivele unui... Istorie, bănuiesc, facultatea de istorie. Da, istorie. Sau... Au făcut, sociologie. Sunt colegi sociologie, nu mai știu, au și psihologie, facultăți umanistice în general, vorbesc de aparatul tehnic, adică de cei care efectiv lucrează pe dosar, nu vorbesc de administrativul, mă rog, cine se conducere ocupă de și, da. Schimbat becuri, de pus bujii la mașină și nu știu. Deci ăștia care efectivă. Am învățat cu toții făcând. Am făcut un fel de cursuri din astea care au fost o chestie hilară, ne-au adus un fost securist din ăsta, Onișor Onițiu de la securitate, care lucra la securitatea municipiului București pe artă cultură, mă rog, s-a schimbat de mai mult. Și ăla ci că trebuia să ne învețe pe noi cum chestii din astea tehnice, cum interesant. E cu informatorul, cum e cu nu știu ce. Ăla a venit acolo, eram la Parlament, n-aveam nici sediu, CNSAS-ul n-avea sediu în anul 2000, și stăteam la Parlament acolo și a venit ăsta, primul lucru care l-a făcut Onișor Onițiu a fost să ne vândă cartea lui, a scris o carte el repede, era o chestie, o broșurică așa, scrisă, nu mai știu cum, Cristescu, parcă își luase un nume din ăsta așa, și a scris acolo niște bălării care le-a copiat din, nici măcar nu erau astea copiate din manualul lor. Erau niște definiții. Informatorul este o persoană care dă informații, colaboratorul e un colaborator, deci niște rahaturi, înțelegi? Așa. Efectiv niște rahaturi pe care nouă ne le-a vândut ca fiind, citiți asta că o să înțelegeți. A venit de vreo două sau de trei ori, nu mai știu, la noi acolo, să noi cu caiete, să notăm, să învățăm ce spune masterul securist. Și ne-a spus numai niște povești din astea de adormit copii, cum el cu scriitorii era, îl ajuta pe Marin Preda, cum a păstrat el acasă manuscrise și că dacă nu era el, n-apăreau nu știu câte cărți celebre. Deci niște bălării din astea. Nu ne-a folosit la absolut nimic. Deci ce am învățat de la ăla, puteam să știi ce lipsesc. Este relevant aici, chiar mă gândeam? Expertiza ta. Se împlinesc 22 de ani de când ești acolo. Adică cineva care ascultă acest podcast, ascultă un om care a lucrat de 20 și
Și eu de sunt, ani, dar sunt Consiliul Național pentru Studierea Arhivelor Securității. Nu este un istoric pasionat de securitate. Da, nu. Eu nu vreau, adică dacă mă întrebai când dumneavoastră de la facultatea de istorie, dar ce urmează, dacă urmează să învăț despre să lucrez cu dosarele securității, probabil că nu, n-aș fi putut să îți răspund. Adică cu siguranță nu știam să-ți răspund la treaba asta. Nu numai eu, așa sunt toți colegii mei. S-au schimbat, au trecut ani, unii au plecat, alții au venit pe parcurs, dar cei care au intrat atunci în anul 2000 erau toți au fost așa. Nu era, erau doar câțiva care mai apucaseră un an de vechime prin învățământ sau așa, dar am fost aduși toți practic ca niște copii. De cine ați fost aduși? De diferi. S-a dat zvon, nu știu, am aflat de la un prieten întâmplător. Eu eram în Iași, terminasem în facultate, mă întorsesem de la o bursă din Franța și dădusem examen de titularizare la Bacău ca să-mi iau post de în învățământ. Și înainte să fac chestia asta, prietenul ăsta mi-a zis, vezi că la București se înființează o instituție, nu vrei? Te interesează? Să mergi la interviu? Ne aflăm la 99. Ne aflăm în 99. E, știi de ce te întrebam? Pentru că e relevant. Cine avea deschiderea? În 2000. Nu contează, ne aflăm totuși. Deci în intervalul 1996-2000, când a avut loc deschiderea României în coaliția care a fost la început CDR-PD. Deci ne aflăm într-un moment propice. Ne aflăm, știi când? Ne aflăm în momentul în care, între condițiile pe care România trebuia să le îndeplinească, așa, ca să fie primită în Uniunea Europeană și NATO, să fie ok toată treaba, trebuie să înființez niște instituții. De fapt, deci nu trebuie... și-ar fi dorit ei să veniți voi niște copii care vă apucați să cotrobăiți prin arhive, pur și simplu era o obligație europeană pe care... O obligație, o spun cu toată tăria, impusă, nu dorită, impusă că de afară. Cine, să-și fi dorit Băsescu să mergeți, că n-ai zis aduși. Deci ați fost aduși. Dar nu era Băsescu, valuri. atunci era... Nu, zic, Băsescu fusese în era guvern. Năstase. Dar era în Năstase era 2000. Atunci, în 2000, era șeful, bosul suprem al României. Începea să da. Preia. Iliescu era președinte sau nu? Nu, din 2000. Din 96, atunci 2000, a fost, în 2000. Când a fost din nou... A fost cu Vadim Tudor. Dar oricum, da. era epoca Năstase, ca zic așa. Începea epoca Năstase. Și împotriva poate voinței a lor, totuși voi trebuia în să constituiți această în mod evident, instituție. În mod evident, mai spun încă o dată, împotriva dorinței lor, politicienilor noștri și a structurilor pe care a structurilor noastre, adică serviciu, SRI, armată, toți ăștia, când au auzit de chestia asta cu arhivele, au nebunit. Nu-ți dai seama. Dar a trebuit să vă facă loc A trebuit să facă chestiile astea. Două lucruri au trebuit să facă. PNA-ul, Parchetul Național Anticorupție, și CNSAS-ul. De ce? Pentru că americanii au zis, bă, două probleme trebuie să rezolvați în rahatul ăsta de țară, al vostru. Securitatea și corupția. Și corupția, care de fapt sunt același lucru, după cum ai aflat din podcastul. Da, din podcastul cu tine, eu am aflat. Erau două, aproximativ așa, trebuie să vă reglați, eu glumesc acum, dar lucrurile au fost cât se poate de serioase, trebuia reglată problema asta cu trecutul și deschiderea arhivelor, care însemna de fapt un pic de curățenie, de comunizare, așa au gândit-o. E foarte bine că ai explicat, pentru că acum mi este și mie foarte clar de ce a avut acest loc, acest proces de deconspirare. Că, din câte îmi dau seama, nu ar fi avut nimeni interes. Impus din afară. Mulțumesc, mergem mai departe. Am mai înțeles ceva. Da, am mai aflat. Da. Acum probabil că... Cum am zis, connecting the dots. Cum a spus Steve Jobs, încerc să conectez... Ăștia care sunt conspiraționiștii și cu NATO, acum sunt... Aha!
Sau cum e ăla care, de, la, care, de care râdeam noi în... La Mega Image? Da, cum ha! Se... Ha! Exact, așa. Ha! Leul de la Mega Image. Ha! A zis Odor că americanii ne-au făcut. I-am zis înaintea lui, dar asta e. Da. O glumă internă. Da. Nu, deci nu. Lucrurile sunt, lucrurile sunt mai serioase și nu a fost o chestie de impunere, ci pur și simplu pentru că era vorba de un proces. În România nu putea să stea în NATO cu securiști în funcții importante în stat. Nu putea să stea în NATO cu șef de servicii de informații care făcuseră parte din securitate. Nu puteai, n-aveai cum și trebuia rezolvată treaba asta. Nu puteai să stai pe niște dosare, pe niște crime pe care tu să le tot ții acolo și oamenii să continue, cum să zic, să se perpetueze suferința umană a 50 de ani de comunism pe care tu să o tot ignori la nesfârșit. Multe probleme erau acolo și au zis, au identificat astea ca fiind niște soluții. Și așa s-a înființat. A fost legea Ticu, care a trecut într-o formă, Ticu, mă rog, Dumitrescu, fost conducător al Asociației Foștilor Deținuți Politici din România. Da. Dar legea Ticu ar fi... O figură sigur... legendară, da, dacă care ne datorăm aceste... Și CNSAS-ul, da, și datorează legea inițială și în mare parte și înființarea, dar, repet, fără această necesitate, obligație, nu făcea Năstase niciun CNSAS și niciun și PNA. Și Băsescu. Băsescu atunci nu prea avea el... Nu, ulterior, că... Așa. Ce a făcut, de fapt, îmi dau seama că a făcut forțat. Da, bineînțeles. Și utilizând cu foarte mare abilitate lucrul ăsta în interesul sa, da, propriu și în promovarea proprie și aici iarăși am ieșit un pic din ce mi-am propus, iarăși am fost răutăcios. Nu vă supărați, domnul Băsescu. V-am votat de două ori. Asta este da. Drama. L-am votat noastră. De două ori. Dar revenind la chestiunea aia, da, l-au făcut. Au făcut astea două, dar au făcut-o românește. Facem, dar lasă. Că nu se prind. Facem, dar nu se prind. Le facem de formă. Le facem, uite, când vine aia, avem CNSAS, avem PNA, super, luptăm cu corupția și deconspirăm securitatea. În 2000 CNSAS-ul nu avea sediu, deci n-aveam sediu unde să... N-aveam niciun dosar. Deci eram pur și simplu o instituție pe hârtie. Nu, aia era. Deci CNSAS-ul nu exista. S-a anunțat pe la televizor că a început, nu știu ce, nu începuse nimic. Alegerile din 2000 am primit, nu știu, 30 de dosare. Ne-au adus aia niște... mape. Eu nu vă spun, deci lucram de vreo 3 luni de zile, l-am angajat la CNSAS, eu nu văzusem un dosar cum arată. Un dosar de la securitate, nu văzusem un dosar. Ne-au adus niște dosare, eram în grupe de câte 6 și unul citea dosarul și noi toți ceilalți ne uitam să vedem și noi să citim un dosar de securitate, cum arată, știi? Altfel am zis în bazagoniile lui ăsta, lui Onițiu și ce mai auzeau, mai povesteau unii și alții, știi? Și realitatea acestei operațiuni începute de deconspirarea securității a fost asta, de o fațadă de formă, ca să existe pentru aia din afară, nu pentru... Aici în interior nici măcar nu își dădeau silința să mimeze existența. Era și pe față. Era pe față. Piedici, dar nici nu se punea opreliști. Nici nu se punea problemă. A umblat după sediu, până la urmă ne-au dat un sediu pe Dragoslavele în care plăteam chirie. Deci instituția statului înființată care plătește chirie la particulari. De-aia înțelegem de ce a fost acum practic finalizat procesul de deconspirare a lui Traian Băsescu. Da, de-aia. Ca să înțelegem. Sunt multe lucruri. Înțeleg. Sunt multe lucruri. De-aia s-a ajuns la... Pentru că e o poveste pe care n-a spus-o nimeni până acum. Eu, că asta ce spun eu, nu a spus nimeni public chestiile astea și sunt detalii care sunt aparent minore. Dar sunt poveștile din interior care... sunt mecanismele astea care, ani de zile... Și lumea a zis, păi de ce nu fac ăia?
Dar nimeni n-a știut vreodată cum funcționează lucrurile, știi? N-a știut nimeni odată. Și astăzi, dacă mergi, pe cine mai interesează tema asta și eu mai scriu și mai văd și reacții la ceea ce scriu eu și comentarii, la CNSA, sabă, că voi aveți acolo toate alea și le țineți acolo. Nu le ținem. Ai adică lumea are probabil unii dintre ei senzația că noi la CNSA să avem niște butoane pe care apăsăm. Și ai un buton pe care scrie Băsescu, Isărescu, Cutărescu și apeși pe butonul ăla și gata. E ca în filme. E ca în aia, când se apare ecranele alea așa și pac, pac, pac. Minority Report. Exact. Nici vorbă. Deci realitatea, acum, evident că mulți nu o să creadă ce spun eu acum, că e prea simplu și banal. E prea simplu ca să fie așa. Nu trebuie să fie o conspirație cu dosare, cu SRI-ul care face și ăștia care fac și Hodor cu ăia de la CNSA și cu alții care ascund, decupează, pun. Nu există lucrurile astea. Asta e realitatea. Sunt explicații mult mai simple și care țin de modul în care funcționează lucrurile la noi. Așa au funcționat. Ne aduceau dosare cu, la un moment dat ne aduceau dosarele, noi nu aveam nici măcar arhivă, știi? Arhiva instituției, ca să ai arhiva CNSAS-ului, a fost organizată în clădirea asta care ne-au dat-o să închiriem, avea la subsol un garaj. Era o clădire construită pentru spații de birouri. Vreau să o închiriez, să o vândă, nu știu. Și au făcut garaj la subsol. Și în garajul ăla s-a amenajat arhiva, s-au pus niște rafturi și le aduceau dosare acolo și puneam pe rafturile alea și le citeam. Și așa s-a început. Dar asta vreau să spun referitor la momentul ăla când m-am cocoșat eu un pic și am zis, băi, expertiză. Pentru că noi ne-am format, noi am învățat, noi, ăștia care suntem la CNSAS, eu, colegii mei, am învățat singuri. Nu ne-a învățat nimeni. Nimeni nu ne-a învățat lucrurile astea. Ne-am învățat singuri. Citind, făcând, ne-am construit singuri inclusiv elementele de evidențe. Noi nu aveam baze de date, nu aveam nimic, ei nu ne-au dat nimic, absolut nimic. Deci, da, dosare, dar de unde și n-ai, cum să zic, cum era organizată securitatea, cartoteca, evidențele lor, arhivistice. Până anul ăsta, și cred că o să mai doreze un pic, dar acum o să se termine chestia asta, de fiecare dată când o persoană vrea să-și găsească informații, dosar, la CNSA, dar faci cerere, vreau să îmi citesc dosarul de securitate, TTL-ul, știi, vreau să citesc dosarul, e cerere de acces se numește, da, orice cetățean care vrea să știe ce s-a întâmplat la SEO, face o cerere din aia către CNSA. Și completează acolo și o depune la CNSA. Și probabil că foarte mulți își imaginează că CNSAS-ul pe baza cererea se uită în evidențe și răspunde dacă are sau nu are dosar, dacă nu e adevărat. Și până la anul ăsta CNSAS-ul lua cererea aia, se uita în niște evidențe pe care CNSAS-ul și le-a creat singur, dar care nu sunt exhaustive, pentru că pe măsură ce procesezi informația, faci băgai în bază. Deci noi am procesat probabil, nu știu, nu vreau să zic vreo răstie, dar nu cred că e foarte mare parte din arhivă. Avem niște informații în astea, dar nu la nivelul la care ar trebui să-l avem. Și ce făcea CNSAS-ul? CNSAS-ul scria către SRI, către MAPN, către Ministerul de Interne și către SIE. Și ruga pe ei să ne spună dacă persoana respectivă are sau nu are dosar. Deci era practic invers. Era invers. Noi aveam dosarele, când ziceai de Băsescu, într-adevăr, Băsescu a făcut această predare a dosarelor, dar fără evidență. Și ce înseamnă, ca să explic, imaginează-ți că îți dau... O imagine, ca să înțelegem. Hai să-ți fac o imagine. Imaginează-ți că vin acum cu, nu știu, 40 de kilometri de dosare. Și ți le dau. Ți le las în curte. Sau le aduc aici la Happy Fish și ți le trântesc în mijlocul camerei. Eu râd. Da. Și după aia zic bună ziua, la revedere. Am predat, a venit Băsescu, a tăiat panglica, am învins, am predat arhiva. Și după aia ce faci?
Înțelegi? Cum te uiți în dosarele alea? Încă un mister elucidat, predarea arhivelor. Deci da. S-a predat în sensul cu basculanta, luați. Basculanta, nu, efectiv s-a predat cu camionul și spun asta, nu ți-o spun ca un om care a văzut asta la televizor. Sau a citit în presă. Eu am participat, eu cu colegii mei, cu niște halate din alea așa murdare, soioase, le-am suit în tirurile alea și am descărcat dosarele. Erau venite cu proces verbal, într-adevăr, și îți dădeau ce nume sunt acolo, pe coperta dosarului. Dar nu spunea ce e înăuntru. Și aici revin la chestiunea cu dosarul lui Băsescu, ca lumea să înțeleagă. Nu este faptul de a nu avea un dosar la securitate, nu înseamnă că nu se găsesc informații, pentru că sunt în alte dosare. Și asta este chestia la, de exemplu, în cazul Băsescu, da, dosarul lui Băsescu a fost distrus. Ce înseamnă se găsesc în alte dosare? Adică informația... Adică un informator dă note informative, dă informații despre tine. Coleg, da. Despre tine, despre tetelul. Da. Eu dau o notă informativă și scriu despre tine. În momentul în care fac asta, acel document se duce în original, nota aia în original, se duce la dosarul meu de informator. Adică o bagă la mapa mea anexă, ofițerul. O copie a acelei note... În schimb, se duce la dosarul tău. Așa, și care e legătura cu instituțiile pe care le-ai menționat? Ministerul ăla, ministerul... Pentru că ăia au evidența, sau aveau evidența, cum să spun, informațiilor, puteau regăsi informații care să nu țină de dosarul personal. Adică, de exemplu, dacă te caut pe tine, ea puteau să te găsească într-un alt dosar. Că tu figurai în evidențe la fila Cutărescu în dosarul Cutărescu. Deci, practic, noi, chiar dacă nu avem dosarul lui Băsescu, avem note informative ulterioare distrugerii dosarului, pentru că ele se află în alt dosar, al altcuiva. Exact. Dar avem note informative Am înțeles. Avem notele informative din perioada care au fost distruse din dosarul lui Băsescu, da? Asta din 72, de exemplu. Da? Care el nu din dosarul lui provin, ci s-au găsit în dosarele persoanelor pe care le-a turnat. El când a spus că nu a turnat, s-a bazat pe faptul că are dosarul distrus? Da. Aceasta era informația el de bază și pentru el? Da. Dumnealui, scuze. Dumnealui s-a bazat pe faptul că dosarul lui de securitate a fost distrus. Și nu numai dumnealui, mulți dumnealui din România, da, care au fost de-a lungul timpului asigurați că treaba e rezolvată, dosarul nu există, nu mai aveți dosar, am rezolvat. Dar asta, de fapt, nu era deloc o rezolvare. Nu era deloc o rezolvare. Pentru că putea exista note în alte și dosare. S-a întâmplat chestia asta nu numai la Băsescu, la mai mulți. Și lumea n-a înțeles că încă mi-am văzut până și zilele trecute, documentând, pregătind un pic discuția noastră, am mai văzut poziționări, interviuri pe tema Băsescu, colaborarea cu securitatea. Și încă am văzut oameni, ziariști de mare, în fine, importanți, care tot îi trăgeau cu dosarul lui Băsescu. Dosarul lui Băsescu, da, în sus, dosarul lui Băsescu. Băsescu, da, asta dosarul e... lui Băsescu, nu există sintagma, dosarul nu lui există. Băsescu, pentru că n-au înțeles. Până în ziua de astăzi, nimeni n-a înțeles cum funcționează lucrurile. Nimeni, ce spunea la început, lumea nu se uită la detalii de genul ăsta și pedalează pe niște prostii, doar pentru că așa li se pare lor și pentru că unii spun asta. Se iau după ăia. Și presa e jalnică în România. Adică pe lângă asta. Am trecut prin această structură, nu știu cum să-i zic, și am constatat superficialitatea ziariștilor. În loc să se documenteze și să preia, iată, în acest fel, informația... Pentru că nu, și n-are nici n-are nimeni timp și nici nu vrea nimeni și n-are nimeni niciun interes pentru lucrurile astea.
pentru a explica lucrurile, știi? Și poate că, da, uite, nu are nimeni timp nici ca noi să stăm așa și să, uite, haide mă să le discutăm un pic, să vedem. Dar poate e cineva interesat și de chestia, poate înțelege un pic cum funcționează treaba asta. Da, asta era structura. De aia se întâmplă așa. De aia, în momentul când noi, de la CNSAS, am acumulat experiență, am acumulat, pentru că nu e simplu, nu e o fabrică de șuruburi. Ca să înțelegi cum funcționează securitatea, trebuie să înțelegi, să înțelegi toate lucrurile astea, toate metodele, toate subterfugiile, toate, e ca și cum ai învățat să fii securist. Da, e de râs, dar așa este, știi? Noi am învățat să fim securiști. Și care era, în ce adică consta munca? Să facem exact cum ar fi un ofițer de securitate, să gândim în felul ăsta ca să putem reconstrui de la zero, ne știi nimic, modul în care funcționa securitatea. Și voi, care era munca propriu-zis? Adică deschideai dosarul și vedeai notă informativă, angajament și le transcriați pe da. Altceva? Se transcriu și în ziua de azi. Se creamă nota de constatare astăzi, se face un inventar al acestor informații pe baza prevederilor legii care prioritizează, în mod normal se referă la informațiile de conținut care afectează viața privată și drepturile și libertățile fundamentale. Asta este ceea ce CNSAS-ul este astăzi parte dintr-un proces activ de justiție. CNSAS-ul promovează aceste acțiuni în instanță pentru a dovedi calitatea de colaborator al securității, îndeplinind prevederile legii care sunt cumulative. Adică simplu fapt că ai dosarul ăla și ai niște documente și ai niște note informative nu este suficient. Așa e legea. Trebuie să dovedești și că alea aduc prejudicii, că încalcă niște drepturi fundamentale. E un proces destul de lung și de greoi în instanță. Că de-aia și procesul cu Băsescu a durat. În 2019 până atunci a fost trimisă în judecată. A avut vreo iterație anterioară acest proces? Adică el a fost declanșat mai devreme, dar a fost blocat pentru că a căpătat imunitate în urma mandatului de președinte? Cum a fost? Nu, n-a fost niciodată vorba de chestiunea asta. Traian Băsescu a fost verificat în 2000, 2004, 2006. Unde a fost verificat? La CNSAS. Adică s-a căutat dosarul. Da. Nu era dosarul? Fiind din oficiu. Din oficiu se numește. Deci există în lege anumite funcții în stat care sunt la care demararea verificărilor se face automat din oficiu, adică CNSAS-ul le demarează, nu are nevoie să fie sesizat. Aici sunt ce a demarat și ce a concluzionat. Și cum a concluzionat în baza ce a concluzionat? În 2004-2006 nu am găsit nimic, pentru că nici nu revin la ce spuneam. 2009? Nu, stai un pic. Revin la ce spuneam, n-ai arhivă, n-ai expertiză, n-ai nici, iar cum să spun, cheile pentru a găsi ceva sunt la servicii. Deci în 2004 nu aveți ce găsi despre Traian Băsescu. Sunt adrese, na, am trimis și noi, exact ce ți-am spus eu. Am verificat pe Traian Băsescu, am trimis niște adrese la SRI, la SIE, la armată, la să ne dea informații. Și am zis, nu există informații. Pentru că de ce nu existau? Odată că nu exista dosarul, dar nici interesul de a căuta, probabil, nu, note informative sau alte mărturii că ar fi fost colaborator. Putem să speculăm. Nu știu să spun. Eu spun ce s-a întâmplat. Adică răspunsul a fost nu. Am înțeles. Răspunsul a fost negativ, nu există. Dar noi nu știm dacă deci, cineva a avut un interes sau dezinteres. Deci, încă o chestiune pe care o demontez acum este că CNSAS-ul nu a fost niciodată, nu CNSAS-ul a oprit sau nu CNSAS-ul l-a ținut pe Traian Băsescu undeva într-un birou, într-un sertar. Când aveam ce să ținem, că noi nu aveam informații despre Traian Băsescu.
Sincer, eu așa credeam. Da, nu, uite. Era o operațiune de stat prin care s-a blocat accesul la informație pentru că era președinte și era interesul să mergem în... Dacă a fost, așa a fost, dacă a fost atunci o operațiune de stat, cu siguranță ea nu a fost la nivelul CNSAS. Dacă a fost, a fost în altă parte, nu la CNSAS în niciun caz. Pentru că la noi, pur și simplu, noi eram atât de insignifianți încât nu era nevoie să fim luați în considerare, nu s-a spus doar că nu există. Vedeți-vă de treabă. Asta în 2004. Bă, nu. 2004. A fost în 2000, cercetat și ca primar. Ca primar. În 2000 a candidat ca primar, a fost verificat ca primar, nu a venit negativ, după aia ca președinte, după aia, mă rog, ce funcție mai a fost odată 2009. 2009. Ei, în 2006, da. Deja lucrurile s-au... Aia a fost în 2006, s-au schimb, pentru prima oară s-a schimbat un pic ceva. De ce? Pentru că au apărut documentele astea ale lui Ciuvică. Ciuvică a făcut acțiune în instanță, atunci judecată. Dar complet necredibil pentru o parte a societății. Și Ciuvică a obținut aceste documente. De unde le avea, cum le-a obținut, nu știu. CNSAS-ul nu le ce avea. Ce înseamnă documentele? Înseamnă acel registru pe care el a tot prezentat ani de zile, a umblat cu registrul ăla și l-a tot arătat peste tot. Și o adresă de la, nu mai știu, era ceva, o adresă de la Ministerul Apărării Naționale care confirma o altă înregistrare în evidențele lor. Deci două chestii avea Ciuvică pe care el le-a obținut. Cum, nu știu. Acum, bănuiesc că nu avea doar prieteni în sistemul de stat, Băsescu, așa că... Da, habar n-am. Dar, repet, nu n-aș... N-aș intra pe terenul ăsta al... Nu știu, adică... Hai să ne împărțim munca așa. Tu ești cu informațiile... Iar eu sunt... Încerc să... Că și tu ești cu eu sunt cu informații și tu ești cu dezinformarea. Încerc să speculez sub formă de întrebări pe care tu mi le demontezi, nu? Adică îmi acord dreptul de a specula ca să-mi poți tu răspunde. Este perfect... cum să spun? Este perfect justificată. Speculația. Te poți întreba. Nu avem informații. Nu, dar te poți întreba într-adevăr de ce au fost răspunsurile negative venite. Răspunsul fiind că voi nu aveați la CNSAS. Da, adică ce vreau să spun este că nu CNSAS-ul a produs acele... Nu în CNSAS erau. Deci noi nu aveam toate dosarele securității, bazele de date făcute cu tot ce trebuie. Da? Și aveam acolo informații despre Traian Băsescu și noi ziceam că nu avem informații despre Traian Băsescu. Deci asta vreau foarte clar să se știe. Noi nu aveam asta. Deci și răspunsurile noastre, răspunsurile pe care CNSAS-ul le dădea, erau urmarea unor răspunsuri pe care noi le obțineam de la deținătorii bazelor de date și arhivelor. Întorcându-mă la ce spuneam la început, Adrian, în epoca Adrian Năstase, CNSAS-ul în capul acestor decidenți interni din perioada respectivă, nu ar fi trebuit niciodată să fie altceva decât acea instituție formal făcută pentru exterior, care să fie formală, care să nu funcționeze de fapt niciodată. Dar de ce v-au luat pe să voi? Fie o fațadă. Să ia sinecuriști de-ai lor? Uite, apropo de securiști, sinecuriști? Nu. Și și eu mi-am pus întrebarea asta, de ce ne-au luat pe noi? Nu știu, tineri, oameni care... Și încă o chestiune, că asta a fost o lungă discuție, că cine s-a angajat la CNSAS a fost angajat pe Pile. Ți-am zis, eu n-am fost angajat pe Pile, pur și simplu am aflat întâmplător de la prietenul ăsta meu, care a fost la o... la o întâlnire asta studențească și a cunoscut pe unul dintre care avea să fie ulterior membri în colegiu, în structura de conducere și a propus lui dacă nu vrea să vină. Și el mi-a propus mie, vezi dacă vrei să vin. S-a dat un anunț în ziar. Deci, oricum, cei care erau acolo, dintre noi nu era niciunul cu Pile. Deci nu era, și nu era o sinecură. Mi-aduc aminte. Deci, prietenul ăsta meu mi-a zis, vino la instituția asta, că e ceva mișto, e cu, o să fie ceva nou, securitatea, nu știu ce, și o să fie și salarii mari.
A zis ok. Asta nu te pun să zici, să știi. Dar nu, de ce? Da, spun, dar nu e, nu e nimic secret. O să fie salarii mari. Zic ok, da, sper să fie salarii mari. Da. Toată lumea vrea să muncească pe, pe bani, să câștige. Da. Știi? Eram tânăr, abia ieșisem din facultate, na. Nu eram, din, nu eram fiu de miliardar. Și șocul, știi? Primul fluturaș de salariu. Aveam 1.350.000 de lei. 350.000 de lei în 2000. Avansul luam 700.000 și lichidarea 650.000. Deci era un salariu sub ceea ce se câștiga în învățământ ca debutant în București. 1.300 de lei ar fi? Cam așa, 1.300 de lei. Da. Nu pot. Eu zic că era mega pilos ca să câștig atâta. Da. Deci era ceva, era o mizerie de salariu. Deci abia, cum să zic, abia supraviețuiam. Noroc că îmi plătise la ai mei chiria în București ca să... Ca să deconspir tu. Și mi-a fost, asta e o poveste, deci mie mi-a fost rușine să o sun pe maică mea să-i spun cât câștig. Și? Pentru că eu anunțasem în fanfară, eu plec de acasă, zic, mă duc la București să lucrez acolo, sunt la Parlament, știi? Unde ești? La Parlament, în clădire. Și să-i spun cât, ce salariu am, m-am gândit că probabil maică mea nu o să mă creadă. Și să te chem acasă. O să vă zic că vin o mamă acasă, unde te ești? Dă-i dracului pe aia cu securitatea lor. Și să faci cu bani. Da. Așa. Asta apropo de cât de mare era interesul, cât de mare era ca noi să fim, vă faceți treaba. Să ne facem treaba. Aia e o mizerie. Și da. Întrebarea ta, știi, de ce totuși au preferat așa să fie niște oameni ca mine și ca alții? Eu cred că dintr-un singur motiv, pentru că pur și simplu noi n-ar fi trebuit să facem nimic. Știi? Deci așa cred acum, că pur și simplu au vrut niște unii care să fie de fațadă acolo și... Credeau că la salariul ăsta nu o să aibă nimeni. Oricum o să vină... O să vină niște unii ca mine care n-au nicio treabă și dacă mâine pleacă, atât mai bine. Deci nu putea fi sinecură că nu era bine plătită. Da. Voi, dacă veneați, se presupunea că o să veniți și o să plecați. Program de stat, deci nu o să se întâmple nimic cu arhivele, numai că exact. Voi. Exact, nu noi, dar lucruri, nu noi, nu, că așa, adică mi-ar place să-mi asum niște merite din asta de supererou al luptei pe stomacul gol pentru de conspirarea securității, așa. Dar ar fi complet fals. Nu noi n-am făcut nimic. Noi, ți-am zis, noi încercam să, eu cel puțin încercam să mă dezmitice, să înțeleg ce dracu caut eu acolo și ce fac aici pe banii ăștia. Înțelegi? Nu noi. Lucrurile au evoluat. Din afară au evoluat într-o anumită direcție, știi? Pentru că cei care au crezut că o să poată mima procesul ăsta, ușor, ușor au fost împinși de evenimente. Lumea, mă rog, s-a trezit un interes și cumva instituția a început să devină, a intrat în atenția publică, pentru că tema era foarte importantă. Și oamenii au zis, opa, ia, uite că se întâmplă chestia asta, opa, ia, o să aflăm securiștii, opa, o să aflăm colaboratorii. Și interesul public a împins. Ei n-au mai putut să o țină așa cum ar fi vrut. Știi? Dar asta a fost o chestiune an de zile. Adică fiecare chestiune a fost, fiecare tranșeu a fost abandonat ca la oituz, așa. S-au dat înapoi pas cu pas. N-au cedat din prima. A, mai așa, mai lăsăm un pic, mai... Știi? Deci, cumva, interesul public pentru dosare și de conspirarea securității a fost un boost atunci. Pentru că oamenii și-au făcut, au crezut fals că începe chestia și în sfârșit o să... Și CNSAS-ul este foarte tare și facem.
Erau și niște membri în colegiu, Dinescu, Pleșu. Asta voiam să întreb. Perioada luminată, să zic, a CNSAS-ului din partea acestor lideri a condus la ceva? Adică a fost o schimbare când au venit Dinescu, Pleșu? Sau ei au fost de la început, n-a fost o schimbare. Ei au fost numiți în colegiu din prima, din 2000. Și cât timp au fost, ei au încercat să găsească soluții? Da, ei au încercat... Îmi aduc aminte de bine, ca să spun așa. Da, adică ei erau și partea care... Și pe Horia Patapievici. Nu, ei au fost partea care, inclusiv asta a contat, faptul că erau niște oameni, cu anumit statut, erau celebri în conducerea instituției. Și lumea când zicea CNSA, zicea Pleșu, zicea, nu știu, Patapievici, zicea inclusiv Dinescu, care era și este în continuare o figură, adică nu e nobody. Era revoluționarul. Da. Ei, alții membri din colegiu, nu știa nici dracu cine sunt. Dar el, când se vorbea de CNSA, se vorbea de ăștia și se știa că ăștia sunt aia care vor să facă, să deconspire. Și asta, zic, și cumva lucrurile au... Dar a fost o... Vreau nu știu câtă perioadă, deci au urmat blocaje, deci nu veneau aia la ședință ca să nu se blocase activitatea. Că CNSAS-ul, cum să zic, au fost așa, știi, deci am ieșit un pic și cum am ieșit un pic, pac, am dat de... Era și greu, adică, pardon, era și ușor, că practic oriunde dădeai cu târnacopul, ieșea un securist, înțelegi? Deci n-aveai, că aia era România anilor, înțelegi, dacă luai și atunci, într-adevăr, deci dacă mergeam așa cu ochii, cu mâinile la ochi și trăgeam un dosar din raft, priboi, știi? Lista priboi. Încă, pentru că aia era România, ei erau peste tot ăștia. Foști, oameni care aveau legături cu foști, adică era pur și simplu, n-aveai cum să ratezi. În orice context din asta și dacă, plus că era exact chestia asta. Marea problemă și ăștia din de la momentul respectiv din servicii au știut foarte bine chestia asta. Ei au fost, cum să zic, au știut ce reprezintă predarea arhivei. Au știut că ăsta e un pericol. Că odată scoasă, nu contează cât de minoră e informația, dar e și o chestie din asta, hai să o zic. După 89, foarte mulți securiști au plecat din securitate. Aia care au rămas erau și nu erau oamenii, tocmai pentru că securitatea era o chestie, o organizație foarte stufoasă și care făcea 10.000 de, cum ți-am zis, copii. Dacă eu turnam, că ți-am zis de tine, știi, te turnam pe tine și duceam informația, dar dacă eu scriam o notă despre 10 persoane, nu neapărat despre ele, dar le menționam în notă. Am întâlnit cu Tetelu, care mi-a povestit despre Gojira, că s-a întâlnit cu Baboi. Înțelegi? Deci doar, dacă tu doar menționai Gojira, Baboi, o notă la Gojira, o notă la tine, o notă la Baboi, o notă la Gojira. Ai înțeles? Deci din start am pocnit trei persoane. Și asta a fost avantajul deconspirării. Asta a fost avantajul nostru. Deci modul în care a funcționat securitatea ne-a avantajat pe noi. Scăpai, nu pe ei. Deci, în altă parte. Exact, modul în care a funcționat securitatea a avantajat societatea civilă reprezentată de noi, nu serviciile care au încercat să oprească informația. Ăia care știau lucrurile astea, ori plecaseră, ori poate n-au explicat lucrurile, sau poate le-au explicat, dar aia n-aveau ce să facă. Nu știu care sunt. Dar aia știu că din momentul când ridici un pic și dai niște dosare unor copii ca noi, poți să îi prostești pe ăștia, adică îi prostești un pic acolo. Dar e problemă de timp. Că ăia până la urmă tot o să dea de ceva. N-ai cum să ștergi. Asta e important. Că au încercat în mai multe situații clare. Eu le știu, adică le-am văzut. Au încercat să acopere persoane. Dar n-au reușit tocmai din cauza asta. N-au reușit pentru că informația este în mai multe locuri, n-ai cum să ții, deci nici măcar ăia pe care au încercat să-i acopere nu mai țineau minte
pe unde au umblat și cu cine au vorbit și în ce medii au fost. Dați seama că sistemele dictatoriale care aveau nevoie de evidențe și control și au săpat singure mormintele și naziștii care au încercat să ardă câte hârtii au încercat să ardă din lagăre. Dar scrupulozitatea lor a făcut ca, dacă nu acolo, în altă parte, să se găsească hârtii care au dus la condamnarea lor. Așa și da. E o veste foarte bună. Deci, securitatea și-a făcut treaba la modul serios și iată, avem astăzi ce ne trebuie în mare parte din acest motiv. Aș îndrăzni să spun altceva, aș îndrăzni să spun că abia e o chestie. Întotdeauna mi-am propus, acum iar divaghez, dar haide să păstrăm ritmul ăsta. De pe vremea când începusem să scriu la revista 22, mi-am propus ca să folosesc anumite pe post de moto, tot felul de zicători, nu știu ce. Dar eu nu vroiam din astea citate mișto din tot felul de filozofi și nu știu ce. Nu, eu vreau să scriu un articol cu un citat din Paraziții. Așa. Care eu, de fapt nu din Paraziții, din Chelu chiar, din primul album al lui Chelu, Sindromul Turet. Chiar m-am întâlnit cu Chelu, ne-am intersectat la sală, să știi. Are el o piesă. Uite, într-o zi o să-i transmit. Te rog. Influența lui asupra ta. Dar acum nu știu dacă să zic asta. Nu mai place Chelu, adică nu-mi place. Discutăm muzică, da? Da, muzică. Zi-mi acea, acel lucru care e relevant. Are el o piesă în care nu mai știu cum să... Propaganda iresponsabilă, parcă, așa se cheamă. Și nici acolo nu știu ce. Și la un moment dat are o chestie. Când tu zici că e târziu, eu știu că încă e de vreme. Și asta aș fi vrut să citesc. Asta aș fi vrut eu, să fie un moto. Anuncii. După aia mi-am dat seama că nu o să înțeleagă nimeni ce vreau să zic cu treaba asta. Pe lângă 22. Faptul, da, în revista 22, pe lângă faptul că probabil o să li se pară, în primul rând că o să li se pară abject că este din Paraziții și nu, aia nu sunt ok. Din Chelu. Dar ce vreau să spun? Noi abia am început să înțelegem lucrurile astea. Lumea are senzația că, domnule, asta, gata, s-a terminat. Știi că în lumea sunt și eu. Eu aș fi avut senzația că voi ați terminat treaba și nu mai decât văd. Iar mă întreb ce... Băi, deci mai este, de-abia a început treaba. Se va termina... Ce se va termina? Se va termina chestia asta. Persoanele importante care încă mai viețuiesc, care mai au niște funcții, care, mă rog, au mai rămas 3-4... din ăștia care au legătură cu securitatea în funcții cheie din România. Cheie. Mă rog. Să zicem notorietate. După care se va termina cu ăștia. E și un proces biologic, pentru că toți oamenii care au lucrat cu securitatea deja se apropie de vârstă înaintată, mor. Securiștii la fel, ăia care lucrau înainte de 89, cam... Iulian Vlad. Și alții, da? Dispar, nu mai. Biologic se termină chestia asta cu verificarea. Dar ce este, după părerea mea, cel mai important? Și asta este și un motiv, adică este o chestie la care mă gândesc de mulți ani, știi? Ca persoană care s-a specializat în ceva... Unde, mă rog, cu profesia asta n-ai unde să te duci să faci altceva, știi? Adică unde te duci cu expertiza mea de dosare de securitate, în afară de podcastul nostru la SRI, dar nici ei n-au nevoie neapărat de expertiza mea, pentru că, mă rog, ei și-o iau din ce învață ei și nu au, adică nu le trebuie expertiză, știi? E ca și cum vine, nu știu, unul care a lucrat în serviciile secrete al lui Alexandru Ioan Cuza să învețe pe ăștia nu știu ce tehnici. Nu cred că au nevoie, da? La arhivistică. Unde, nu, nici măcar. Unde te duci cu expertiza asta, știi? Cu
ce ai învățat, că nu prea ai unde. Și cred că ce este mai important este exact genul ăsta de expertiză pe care ți-ai format-o pe zona asta a mecanismelor securității și a mecanismelor, de fapt, nu ale securității, că sunt mecanismele statului totalitar. Să înțelegi? Adică înțelegem mățăraia asta, care nu e atât de aparentă. Când vezi lucruri în viața de zi cu zi, nu-ți dai seama de unde vin astea și cam ce ar fi ele. România încă are nevoie, după părerea mea, de chestia asta, are nevoie să înțeleagă. Mai mult are nevoie să învețe, are nevoie să învețe lucrurile astea pe care le vorbim noi acum, cum să zic, să le învețe ca lecție. Efectiv să înțeleagă în mod corect ce s-a întâmplat. Ca să poată merge mai departe. Dacă nu înțelege în mod corect chestia asta, nu o să se termine niciodată. Securismul o să continue să existe. Nu o să ne vindecăm de boala asta. Noi și generațiile care vin după noi, că ei o să învețe de la noi. Unii zic că nu ne-am vindecat, nu sunt neapărat adeptul, dar... Deci aici era ideea aia când tu zici că e târziu, eu știu că încă e devreme. Pentru că abia acum începem și noi, abia nu știm tot. Deci imaginează-ți că până la ora asta, noi nu avem o organigramă a securității, noi nu știm toate unitățile securității care au de-a lungul timpului, știm în mare, dar nu le știm pe toate. Nu știm foarte multe lucruri despre chestia și doar securitatea, pare că e ceva care, securitatea știe toată lumea. Nu știi, uite, nu știi lucruri pe care le înveți așa. Noi le-am învățat în 20 de ani. Atâta ne-a luat. Și cu chestia asta, exact cu chestia asta vreau să revin la domnul Băsescu și la ceea ce discutăm noi. Ne întoarcem la... Și să spun că de conspirarea asta a lui Traian Băsescu din 2019 nu se datorează niciunui alt factor, nici unei alte influențe, decât aceste acumulări de expertiză despre care îți vorbeam. În documentele care apăruseră în spațiu public, pe care nu le-a băgat nimeni în seamă și toți au zis că nu sunt ok, din cauza că nu puteau fi probate de o instituție. Nu, din cauza că nu probau, da. Din cauza, ele au fost incluse, că mă întrebai de 2006, au fost incluse. Deci după ce Civică le-a scos în instanță, CNSAS-ul le-a cerut. Era hilar că el le avea și noi nu le aveam. Asta chiar e... Da, ok. Nu e ciudat, așa e România, să știi, se întâmplă chestiile astea. Civică le-a cerut prin instanță la serviciile astea și la instanță nu s-au jucat cu instanță. Mm-hmm. Cu judecătorii nu s-au jucat, că acolo era chestie penală. Cu CNSAS-ul puteau să scuipe cu boltă direct în capul nostru și să spună că nu au nimic. Știi de ce? Pentru că CNSAS-ul funcționa ca un birou de informații publice, știi? Venea cineva și spunea la ce oră-i trenul. Nu știm. Tu vă încurci de proști. Înțelegi? Nu se ducea nimeni să înjure pe aia de la SRI sau de la armată că țin dosare sau acolo. Nu, CNSAS-ul. CNSAS-ul e de rahat că CNSAS-ul ține, CNSAS-ul nu ne spune. CNSAS-ul nu mi-a spus că am, uite ce mi-a zis în 2000, că n-am dosar. Deci CNSAS a funcționat o bună perioadă de timp ca un paratrăsnet perfect. A fost o interfață foarte utilă pentru zona asta de putere. Practic legitima nesecurismul lor. Ei aveau nevoie de CNSAS să le certifice necolaborarea care de fapt nu putea fi dovedită. Adică erați o instituție foarte utilă. Să le semnați, da?
ceva ce voi nu aveați. De-aia voi semnați ce le convenea lor, pentru că voi nu aveați. Erați foarte util. Și simplu eram niște, ți-am zis, eram ca un ghișeu care trimitea mai departe niște informații care ne proveneau din altă parte. Deci noi făceam, eram cu reaua de transmisie, dar în același timp public. Păi voi, părea în jurăturile, voi sunt, în da. Jurăturile și castanele ni le luam da. Noi, că noi eram autoritatea păi, da. Care trebuia să... Absolut. Răspundă chestiilor astea, numai păi că da. Noi nu puteam să răspundem pentru că n-aveam cum. N-aveți pe ce. Exact. Am înțeles. Acum. Și această faină chestie a durat multă vreme, multă vreme, până și cred că până anul ăsta. Dar asta repede n-am împiedicat aceste mici victorii datorate expertizei acumulate, datorate oamenilor care au căutat și au muncit și modul în care funcționa securitatea. Chiar și în situația asta găseam și am găsit lucruri și le-am evident că folosit. Ați evoluat. Și întorcându-mă la Băsescu, asta spuneam așa. Că Băsescu este exact un caz care a demonstrat că în ciuda în ciuda dorinței de a opri informațiile relevante despre Băsescu, ele au putut fi găsite printr-un efort din CNSAS, de nicăieri altundeva. Pentru că CNSAS-ul ce a făcut? A pentru cerut? Că, nu, pentru că CNSAS-ul a făcut folosesc termenul ăsta ca să nu spun... Nu este meritul, nu e un întregii. Merit. Da, nu da, e un merit înțeles. Al întregii. E o echipă sau câțiva oameni. E chiar un om. Un om. Singur. E necesar să-l menționăm sau nu. Mai bine nu-l menționăm. Cred. Nu cred că ar, okay. Nu cred că își dorește. Am înțeles. Neapărat. Foarte bine. Care ce a făcut? De asta spun că informațiile sunt importante. În informațiile publice care apăruseră, inclusiv în chestiunile astea, era un număr de dosar. Numărul ăsta 3990. Care evident că nu înseamnă nimic pentru nimeni. Știi? Nu înseamnă nimic pentru nimeni, toată lumea, și e asta, număr de dosar, 3990, ce-o fi și asta. Mai mult decât atât, nu era numărul de dosar al dosarului distrus. Era numărul de dosar activ. Pentru că e o diferență. Când dosarul informatorului era la ofițer activ, adică se lucra cu el, avea un număr. Când se arhiva dosarul, în arhivă, de exemplu, dosarul lui Băsescu când a fost trimis la arhivă și după aceea distrus, i s-a dat un alt număr. Un număr de arhivă, de acolo. Dar numărul activ era ăsta. Și pe baza numărului activ de dosar... Dosar care se afla în altă parte decât... Dosar... La o altă instituție... Nu. Uită-te în antetul ăsta. Aici, în partea dreaptă. Da. Ce vezi acolo? Un număr. Da, vezi mai multe numere. Văd mai multe numere. Alea de sus citește. 19. 0020/3990. Da, 05A5A75. Așa. Asta de sus. Asta de sus. Știi ce spun? Deci asta este o notă informativă a lui Traian Băsescu, dar nu e în dosarul lui Băsescu. Este în dosarul acestei persoane, Bârgău Ionuț, despre care Traian Băsescu a dat o notă informativă. Nota asta. Ce înseamnă 0020? Înseamnă că este a 20-a notă informativă din dosarul dată de Traian Băsescu. A. Ce înseamnă 3990? Este dosarul lui Traian Băsescu. Dosar care... Acel dosar care a fost distrus. Distrus la securitate, da. Și se afla acum. Iar nota asta, pentru nota. Că ofițerul trebuia să știe dacă vede chestia asta,
despre ce sursă e vorba și ce dosar are sursa aia. Deci se trece numărul notei, da, și dosarul. Și dosarul ăsta unde se afla? Se afla la Securitate în 1975. 70. Așa. El avea numărul ăsta. Da. În momentul în care el a dat... Am zis că se ars în 79? Da, ceva de genul. Așa. Da, dar nu, ce înseamnă numărul activ? Ți-am explicat. Deci în momentul când în 1972 dosarul ăsta era... Se lucra cu el. Traian Băsescu turna, dădea note informative. Pe fiecare notă informativă a lui se trecea chestia asta. Deci spune așa, este a 20-a notă informativă a sursei Petrov în dosarul 3990. Da. Și copiat și trimis la toată lumea, cum ți-am explicat. Inclusiv în dosarul băiatul ăsta, Bârgău. Toată lumea interesată. Cine era toată lumea interesată? Cel despre care se turna și toți care mai apăreau în notă. Și mergea la dosarul lui, practic. Da, cu acest antet. Care deci însemna... dosarul turnatului, da, se afla mențiunea unui dosarului, unui dosarului lui Băsescu și al turnătorului. Exact. Deci în dosarul celui turnat, acum am înțeles. Da. Deci noi știm numărul dosarului, numărul notei. Deci știm numărul activ al dosarului și din știm dosarul data celui turnat, pentru că exista, da, practic o copie. Da. Extraordinar. Și așa a fost, așa a fost de conspirat Traian Băsescu, căutându-se numărul 3990, dosar activ, în arhivă, găsindu-se, da, unde... În arhivă, într-un opis. În arhivă, efectiv, în dosare, în ce evidențe mai aveam noi, și s-au găsit notele astea. Și după aia, după ce s-au găsit notele astea, s-a căutat în mediul lui pe unde a umblat și s-au mai găsit și altele. Ce scrie sus acolo? Primește locotenent colonel Tudor Gheorghe, ziua 5-a 5-a 1975, sursa Petrov, cabinet de artilerie. Asta este una dintre note și mai este una... Cine era domnul turnat? Bârgău Ionuț, un coleg. Un coleg de la institut. E cunoscută nota. L-a turnat, i-a zis... Da, asta am înțeles mecanismul acum. Asta, da, nu era ce... Dar nu e important, că despre asta s-a discutat, da, ce a spus. Nu, nota, mă... Ci, pur și simplu... Nu știam dintre X note care au fost dezvăluite, care era aceasta. Și următoarea notă este despre Dimitrie Corel, care e din aceeași zi. Nota numărul 0023. Între 20 și 23... Am mai scris două note. Deci era harnic. În aceeași zi. Că e 7-a, 5-a, e 5-a, 7-a, 5, nu, e 5-a, 5-a, 75, după aia 5-a, 5-a, 75. Poate și organizați zilele cum ne organizăm noi. Ziua de făcut curat în casă, ziua de... E foarte simplu, că ofițerul de contrainformații de la institut s-a întâlnit cu Traian Băsescu odată. Pe 5-a, 5-a. Și în data de 5-a, 5-a i-a cerut informații despre 20 de colegi. Și Traian Băsescu probabil, nu, zic eu 20, nu știu câți. Dar oricum e clar că, ce e clar este că între nota 20 și nota 23 mai sunt două note pe care le-a scris în aceeași zi. Deci a dat cel puțin 4 în ziua respectivă. Da. 20, cel puțin 4 în ziua 20, aia. 23. Și cum să zic, dacă e să te uiți aici la nota 23, înseamnă că în dosarul lui erau cel puțin 23 de note. Că aia 23 ultimul, da, da, număr, da, pe care îl avem scris. Și acest lucru a fost practic certificat de CNSAS. Da. Adică ceea ce avea înainte Mugur Ciuvică sub forma unei hârtii. Registru. Da. Acum. Cu registrul ăla putea cel mult să demonstreze că Traian Băsescu a avut o legătură cu Securitate. Dar nu era certificat. Dar nu era în niciun caz certificată colaborarea lui Traian Băsescu cu Securitatea, niciun caz asta în sensul legii. Când s-a certificat? 2019. Am înțeles. Deci acum, în cadrul procesului exista semnătura CNSAS, certificarea... Și asta este, deci partea este că notele astea sunt holografe, adică sunt scrise de el. În acțiunea CNSAS-ului sunt mai multe note, că asta este o chestiune... De ce s-a focalizat discuția pe aceste două note? Și de ce imediat au zis, păi ce, a scris numai două note informative, ce mare chestie, pe care le-a scris oricum, că era la institut. Eu așa am înțeles. Da, și așa a înțeles foarte multă lume. Da, chiar vorbeam cu un intelectual de la noi,
rasat. Adună pentru două note la 21 de ani. Exact. Ei, ce se întâmplă? Eu iarăși mă întorc la modul în care funcționează lucrurile cu CNSAS-ul. Legea pentru a demonstra calitatea de colaborator în instanță trebuie să întâlnești, așa cum ți-am spus, cele două lucruri, cum să spun, cele două condiții. Practic, cunoscând aceste mici, niște cifre, de fapt, s-au legat lucrurile. Da. Și în acel moment, procesul a luat-o pe o altă cale. Deci pe o cale în care CNSAS-ul dădea certificare asupra colaborării lui Petrov. Deci de aici încolo, teoretic, Băsescu ar trebui să accepte că a turnat, nu? Da. Dar procesul a continuat. Băsescu a zis în continuare că nu a turnat, nu? În proces a succesiv a avut mai multe linii de apărare, să spun așa. Ai zis că pe rând ceda. Da, a cedat pe rând. E stilul lui de a nu ceda la început. Stilul și lui, da. Dar și stilul care, mă rog, cum a ieșit un mod de a, știu eu, poate mai bine ar fi să citim direct din... Te rog. Direct din motivare. Ai motivare. Am adus-o ca să nu vorbim. Ok. Dar ai și apărările lui Băsescu. Tocmai asta vreau să-ți citesc, ca să nu spun eu cu cuvintele mele. Să citim din motivarea de la Curtea de Apel, pentru că în motivare apar și apărările lui Băsescu. Scuze, ceea ce a susținut Traian Băsescu. Este una în care el, prima a susținut chestiunea aia cu că nu știa că serviciul de contrainformații de la Institutul de Marină era securitate, că el credea că e altceva, că ofițerul ăla de la... Memorialiști din cadrul institutului. Nu știu, așa a spus. Da, da, mi se pare... E ciudat că oamenii ăștia care au fost atât de puternici ajung să se apere cu niște argumente care... Cu argumente destul de penibile. Adică eu sincer, asta am găsit să știți, să știi. De fapt că motivarea am găsit-o publicat-o pe internet. Deci e ușor de găsit, nu e publică. Și ar trebui, cred că... Chiar dacă e publică, trebuie să o menționăm. Cu vorbe, da? Da. Adică spunem lucruri în premieră, dar trebuie să spunem și lucruri care nu sunt, care pot fi accesate ca să avem o continuitate a discuției, da? Da, da. Adică să nu fie teamă de a spune unele lucruri care ori sunt publicate, sunt publicate. Dar... altceva vreau să spun, nu e vorba de teama asta, e vorba că ar trebui dacă, nu știu, sunt persoane care au niște dubii sau... Păi o să dăm link-ul în descriere. Au o părere din asta că procesul împotriva lui Traian Băsescu a fost politic și că nu știu ce s-a întâmplat, așa, ar trebui să citească motivarea instanței. Că aici e descris absolut tot ce s-a întâmplat. Deci nu e răzbunare a sistemului împotriva lui Băsescu, pur și simplu o chestie tehnică. Da. S-au găsit acele... informări are lui Băsescu. Pur și simplu. Adică nu avea cum să interpreteze judecătorul. Deci uite, să-ți citesc direct din chestia asta, pentru că tu m-ai întrebat care au fost apărările lui Traian Băsescu și cum s-a apărat în instanță. Eu cred că este relevant inclusiv pentru a-și contura cineva o idee despre cazul ăsta, inclusiv chestiunile astea. Ce a făcut Traian Băsescu în instanță? Și cum s-a apărat el sau ce a spus este important. Foarte important. Că bun, a făcut CNSA, s-a găsit notele astea, le-a trimis în instanță,
tu ai spus că, că nu e adevărat și că o să te, mă rog, că nu e adevărat că ai colaborat, dar cum ai spus, adică cum te-ai apărat ce ai spus acolo? Și este exact chestiunea asta. Se referă exact la că el nu știa că este vorba de organele de contrainformații, că e vorba de securitate, ce făcea el acolo. Și spune așa, prin completarea la întâmpinare, deși în cuprinsul ei se exprimă o poziție clară cu privire la quasi totalitatea afirmațiilor din acțiune, părâtul, adică Traian Băsescu, în mod excepțional, evită să expună un punct de vedere tranșant cu privire la folosirea sa în calitate de sursă începând cu anul 1972, cu numele conspirativ, menționând doar că știe cine este rezidentul și că nu l-a căutat niciodată pe capitanul. Deci, ne întoarcem la chestiunea cu cele două note, pentru că ele au apărut. Asta spuneam că de ce, doamne, numai două note și pentru două note ce contează că a dat doar nouă note, știi? Dar în realitate, asta explicam, că legea te obligă să, pentru a demonstra calitatea de colaborator, te obligă să ai îndeplinești două condiții cumulative, să fie note și, mă rog, să fie toate chestiunile astea tehnice prezente, nume conspirativ, nota lui, scrisul lui, așa, dosar și așa mai departe, dar conținutul notei să vizeze încălcarea drepturilor fundamentale ale omului, adică nu orice tip de notă informativă poate fi folosită. Și atunci ce face CNSAS-ul? Din cele mai multe note care au fost găsite, la Traian Băsescu, asta să fie clar, că era dat mai multe și în instanță au ajuns nu două, ci mai multe note, inclusiv asta din 89 despre care vorbim, au fost selectate aceste două și pe baza lor a fost întemeiată acțiunea, pentru că ele îndeplinesc aceste condiții. Deci în aceste două note se poate demonstra... Doar cele două note? Da. Sau este suficient ca cele două note? Sau e suficient ca două note să corespundă acestor criterii ca să se dea sentință? Nu, este suficient o notă. O notă. Să corespundă. Nu e nevoie de mai mult. Dar asta nu înseamnă că el a dat doar o singură notă. Asta s-a înțeles public. Că Traian Băsescu a dat două note. Nu, cele două note sunt menționate. Doar cele două note, doar cele două note au fost folosite pentru a demonstra acest aspect al poliției politice. Activitatea lui Traian Băsescu a fost din 72 până în 89. A dat tot dat note. Unele dintre ele nu le-am găsit. Nu sunt, nu le-am găsit, astea le-am găsit în arhivă. Și asta spune și în acțiune, asta spune și instanța. Traian Băsescu a negat că el a fost recrutat în 1972, despre asta e vorba aici. Deci a negat că a fost recrutat în 72. Și de ce a negat că a fost recrutat în 72? Pentru că acțiunea s-a referit doar la cele două note din 75. Și fii atent că asta e chestiunea, deci să vezi cum s-a comportat în instanță. Și zice, în schimb, în fața instanței, deci în sala de judecată, după ce părțile își expuseseră poziția definitivă cu privire la probele propuse de a fi administrate în cauză, adică după ce CNSAS-ul a zis astea două note din 75 le punem, părâtul a susținut că abia la semnarea celor două note din 75 a aflat că a primit un nume conspirativ. Așa. Fiindu-i cerut de către locotenentul colonelul așa de contrainformații să semneze. Deci, practic, în ce a făcut Traian Băsescu? Traian Băsescu a zis, nu recunosc că eu nu știu ce am făcut în 72, nu știu cum am fost recrutat, nu e adevărat, nu știam că ăla e de la securitate. Dar pentru că CNSAS-ul a depus două note din 75, unde e scrisul lui, și apare foarte clar Petrov și așa, a zis, din 75 mi-aduc aminte. Atenție, fanii domnului Băsescu, la acest aspect. Din instanță. Deci Traian Băsescu și-a revizuit pe loc, ad hoc, colaborarea cu securitatea. Dacă a văzut că CNSAS-ul nu are nicio notă din 72, 73, 74, a zis, noi nu le recunosc decât pe astea din 75, care le aveți. Păi și cu ce l-a ajutat că recunoștea doar
pe cele din 75. Păi pentru că el spunea că înainte de 75 el n-a colaborat. Și ce ajuta asta la verdictul de colaborare? Păi ajuta în sensul că se contura, cum să zic, trebuie să conturezi și restul activității, adică sigur că e important conținutul în privința stabilirii calității de colaborator, e important conținutul, demonstrarea că ai făcut poliție politică. Dar este important de asemenea să demonstrezi și lungimea colaborării. Înțelegi? Că puteai să dai două note într-un an și după aia să se închidă dosarul și la revedere. Ceea ce s-a înțeles în spațiu public că n-au fost decât două note. Asta spune toată lumea. Cele două note ale lui Traian Băsescu. Ca și cum atât a făcut Traian Băsescu, a dat astea două note. Ai înțeles? Deci el a încercat să damage control ad hoc făcut. Două note ați aveți? Pe astea două, da. Putem să discutăm. Sperând ce? Sperând zică... orice. Da, domnule, ai fost și mata om, da, tânăr, exact. Ai greșit, gata, nu-ți dăm verdict. Sperând, exact, nu neapărat verdictul. Vezi că a vrut să influențeze? Da, a vrut să influențeze, nu verdictul, ci a vrut să influențeze, cred, mă rog, ceea ce opinia publică, până la urmă, că ți-am zis, toate chestiunile astea nu au o finalitate în cazul lui, da, nefericit, pentru că a fost legea aia adoptată. Legea nu e o lege bună. Nu, atenție. Și nici eu nu sunt de acord cu asta. Nu este ok. Dar n-are deci, face, lui n-are, nu. Baza legii votate de PSD și ALDE, atenție, este o lege propusă făcută. Propusă de ALDE, nu, stai că era propusă de ALDE, dar cele două, două dintre cele două care au propus legea erau din partidul, din PC, din partidul Voiculescu, Dan Voiculescu. Deci că am citit la domnul Ion Cristoiu treaba asta. Poftim? Asta am citit-o la domnul Cristoiu. Da, că PSD și ALDE. Da, ALDE, dar nu e ALDE. E cine din ALDE? Da, domnul Cristoiu e maestru. El maestru l-a sărit. Am citit maestrul, da. Și maestrul așa... Într-adevăr, formal cele două erau în ALDE, dar ele proveneau, ele Steluța Cătăniciu și nu mai știu, încă una. Am înțeles. Deci ele erau din... Antena 3. Practic. Exact. Am înțeles. Discutăm mai târziu asta. Da, discutăm. Dar... Na, era de menționat. Deci el a încercat să facă un... damage control, ad hoc. La nivel de opinie... Și la nivelul instanței, adică pur și simplu, na, nu a două, ok, le discutăm pe astea. Tehnic, judecătorul putea să nu dea verdict de colaborare având acele două note recunoscute de Traian Băsescu? Putea și nu putea. Eu zic că nu putea, dar na, s-au văzut cazuri în care instanțele au decis că nu e... poliție politică și nu... Adică era destul de... Nu că destul. Nu era interpretabilă după tine. După mine nu, dar asta nu adică era mine. Verdict... Adică era poliție politică, da? Da, da. Dar asta vreau să spun. Vreau să... Deci, astea două note care au și fost spuse și prezentate, mă rog, sunt niște detalii, dar în restul notelor, că există în acțiunea... Au fost depuse și restul. Care însă erau dactilo, erau copii dactilo, nu erau note oleografe, da, ale lui, nu erau cu scrisul lui. Adică nu, erau, și astea erau copii, dar erau cu scrisul lui, celelalte erau bătute la mașină. Care e implicația? Implicația este că el putea să conteste, să spună nu le-am scris eu, sunt scrise la mașină. Era doar semnătura? Da, era doar numele conspirativ. Dar de ce erau dactilografiate? Pentru că le erau făcute pe baza unor, mă rog, erau transcrise. Ofițerul s-a întâlnit, i-a relatat verbal, și ăla s-a dus și a scris la mașină raportul, mă rog, deci nota. Cele două au această valoare pentru că sunt holograf. Scrise de el. E scrisul lui, pe care el l-a și recunoscut. N-a zis că nu e scrisul lui. Și totuși, că vreau să înțeleg logica lui Traian Băsescu. Și totuși, în baza celor două note scrise... Logica lui Traian Băsescu ți-o explic eu în general. Logica lui Traian Băsescu este de a minți și de a nu recunoaște decât dacă îi pui în față. Pe tocmai se pusese ceva. El totuși. Da, dar n-a recunoscut decât astea două. Și cu cele două, el deși în continuare... era evident că el a colaborat din 72. Păi da, dar el putea să spună că n-a făcut poliție politică, ci doar a scris putea așa. Putea să spună, dar aici nu era. Deci discuția la el a de fost... De ce nu s-a dus să zică, domnule, da, domnule, am greșit. Nu știu. Să zic că asta e. Nu știu de ce nu s-a dus. Pentru că a vrut să țină așa până la capăt. Pur și simplu. Pentru că a vrut să meargă până în pânzele albe cu toate argumentele posibile și imposibile și să spună chestia asta.
să susțină, să facă cât mai, să iasă cât mai bine. Și dovada este că pe chestiunea asta cu cele două note ai și că tu mi-ai spus. Lumea așa crede. Deci la nivel de opinie publică, de conștiință generală, Băsescu are două note scrise la 21 de ani. Băi, da. Nu. Era tânăr, uite. Era... Asta este o notă, dar semnată pentru că lui i s-a ars, ți-am zis, s-a distrus dosarul 79 sau ceva de genul ăsta, dar în 25-a 9-a 89, da? Deci în septembrie 89, sursa Traian, deci i s-a redeschis, deci el după ce a intrat în PCR, i-au distrus dosarul ăia de la când a plecat el la securitate, Port Constanța, așa, după care, ani de zile mai încolo, el iartă, sursa Traian în 89, la serviciu securitate Port Constanța, notă despre pădure, despre George Pădure. În 89, nu mai era elev de 21 de ani. Te rog, poți să citești? Deci așa, reluând subiectul pădure, care a mai făcut obiectul unor note informative. Asta la, scrie el. Scrie aici. Unor, a făcut obiectul unor, adică a mai dat niște note, asta e doar așa. Acum reluăm subiectul. În luna mai relatez următoarele. Așa cum am informat în luna mai, tentativa de rămânere în străinătatea ospătarului Labiș de la bordul navei Piatra Olt, recuperarea lui Labiș și discuția cu acesta cu ocazia îmbarcării sale pe Tutova pentru repatriere, m-au făcut să trag concluzia că pădure se ocupă cu recrutarea în vederea rămânerii în Anver a personalului de pe navele noastre. Deci aici e un episod din ăsta, deci practic ospătarul ăsta a vrut să fugă de pe, să fugă și să rămână în Anver. Dar în același timp în informare îl dă în gât pe pădure că spune că pădure ar fi un fel de cum să zic, omul care cărăuș, da, nu, care îi convinge pe da. Marinar să fugă, să plece, adică să rămână în străinătate. A, deci și o influență proastă. O influență, nu, că nu e doar așa. Nu, el este un, cum să zic, se ocupă cu recrutarea în vederea rămânerii, adică e un om care vine și recrutează marinari de pe navele românești și ca să rămână în străinătate. Eu nu știu, în 89 George Pădure era în țară sau? Nu, era în Anver. Era în Anver și? Avea un magazin din ăsta, că spune, mai mult, din diverse surse, am aflat că Pădure și-a petrecut o bună parte din vara anului 88 pe litoral la Eforie, unde putea fi văzut zilnic la restaurantul Hotelului Europa, lucru care explică probabil, deci face, stai un pic, Explică probabil numărul mare de ospătari din Eforie care au rămas în Anvers și Rotterdam de la bordul navelor noastre. Deci aici îl dă în gât pe unul care era trăia în altă țară. Dar el era român, el nu era, că era la reprezentanță, avea nu știu ce chestie din asta, deci nu era nu era fugar. Avea acolo placă turnantă pentru, nu. Că nu știu povestea lui George Pădure. Da, nici eu nu știu foarte bine, am impresia că nu era fugar, nu plecase de tot. Nu știu sigur. Da, uite, asta nu știu sigur dacă a fugit sau nu, dar ideea este că el îl zugrăvește pe Pădure ca fiind un din ăsta care are o rețea de care ajută pe fugari. Dar ce vreau să zic este de tipul ăsta, pentru că în nota asta apare episodul ăsta al ospătarului Labiș care vrea să fugă. Da? De pe navă. Așa și notesc. Dar este vorba de o acțiune, aici nu e vorba, deci nu e vorba numai de o notă informativă pe care o dă Băsescu. Este vorba de o acțiune a lui Băsescu, pentru că el îl reține pe acest Labiș, care vrea să fugă, și spune recuperarea lui Labiș, adică l-a oprit pe Labiș să fugă și l-a pus pe, asta s-a întâmplat, l-a pus pe altă navă și l-a trimis acasă. Cu chestia asta, cu ștampila că l-a vrut să fugă în străinătate. Imaginează-ți ce a pățit ăsta când s-a întors. Deci, asta nu e o turnătorie, e o acțiune. E o acțiune, dar
Încerc să-mi dau seama dacă a făcut-o în calitate de capitan, totuși nu putea prin să-și lase calitate de capitan, da, a făcut-o de capul lor. În calitate de capitan a făcut-o, da. Și mai zice aici tot felul, că ăsta are magazin de televizoare, că ce face cu televizoarele, cu... În fine, deci asta e o notă din 89. Nu mai ai 21 de ani. Și de data asta o dă la Securitate Port Constanța, la securistul de la Port Constanța. Nu mai poți să zici că ăla nu știai că e de la Securitate și credeai, poate credea că și Securitatea Port Constanța nu are legătură cu Securitate. Da. Deci, din păcate, nu știu, lucrurile, documentele și datele tehnice arată, din păcate, o cu totul altă față a poveștii decât ce am văzut că s-a promovat. Deci una la mână, Traian Băsescu a fost recrutat când era elev civil, nu când era la marină, a dat mult mai multe note decât două, a avut o activitate, acum nu știm cât de prodigioasă, decât, ți-am zis, uitându-ne pe cifrele alea și văzând că au mai fost câteva. Și, mă rog, conținutul lor și modul în care el s-a apărat în instanță sunt destul de clare. Deci asta e povestea, să zic, mai povestea concretă a cazului Băsescu. Nu știu. Să judece cine vrea, dar posteritatea. Să judece cine vrea chestiunea asta, din ce perspectivă vrea, dar măcar să o facă știind niște lucruri, nu inventând sau promovând tot felul de povești din astea mai mult sau mai puțin romanțioase despre subiect. Mie mi se pare trist faptul că, adică trist, mi se pare incorrect faptul că a rămas fără protecția statului, asta mi se pare incorrect, pentru că e o persoană vulnerabilă. Știm că a fost o persoană conflictuală. Dacă mă întreb pe mine, asta e o părere așa, pentru că nu discutăm acum, nu sunt specialist în drept în CEDO și așa, dar eu cred că dacă merge la CEDO pe chestiunea asta, pe legea asta, așa, cred că va câștiga Traian Băsescu. Adică să-și recupereze privilegiile de președinte, de fost președinte. Da, cred că legea asta va pica cu brio la CEDO și, sincer, cred că ar pica și dacă, nu știu dacă a făcut chestia asta, dacă a sesizat Curtea Constituțională. Pentru că este o lege, e o lege care reglementează o singură persoană. Înțelegi? Adică privește o singură persoană, o singură categorie. Adică iei niște privilegii unui șef de stat, dar faci lustrație pentru o singură categorie de oameni? Adică doar președintele își pierde privilegiile dacă ai găsit colaborator sau fostul președinte? De ce nu și fostul, nu știu, foști primari sau foști... Care nu au privilegii. N-au, dar poate au pensie, nu știu, sau da. Chestia asta, adică cum faci? Da, aici e de discutat, într-adevăr, trebuie... Eu, după câte știu, legile în general se dau nu pentru a reglementa o singură speță, o singură categorie de persoane, așa mi se pare că... Așa face o excepție exact ca chestia aia, să fie incluși în categoria colaboratorilor securității, cum era aia, formularea cu Iliescu, activiștii de partid. De ce? Pentru că Ion Iliescu a fost activist de partid. Păi și facem o lege numai ca să-l includem pe Iliescu în categoria colaboratorului? Asta mi se pare într-adevăr incorrect, pentru că nu știu ce privilegii ar trebui să aibă, dar pază mi se pare... Nu mai vorbesc de chestia, chestia asta că orice președinte ar trebui să aibă normal, chestia asta asigurată. E normal. Da, deci bine, acum bazagoniile alea cu răpie și nu știu ce, nu, dar nu totuși. Nu, dar nu e ok. Adică indiferent de chestia asta, când ești președintele României, vii în contact cu niște informații foarte... Aici n-a zis rău Elena Udrea, dacă îl lua cu Duba la Moscova... Nu lua cu Duba la Moscova. Adică raționamentul nu e absurd. Nu e absurd raționamentul. Este absurd. Da. Nu e absurd, pentru că, într-adevăr, nu vrei, nu știu, habar n-am, ține niște informații dintr-o perioadă
Sigur că anterioară, da. E adevărat, dar poate unele dintre ele, nu știu, poate știe secretul, știe o bază secretă românească. Nu. Da, sau nu știu, din NATO. Păi nu, tocmai, adică mi se pare că uite, așa se poate fundamenta apărarea lui Băsescu. Din punct de vedere internațional. Da. Uite, Băsescu știe dacă în România a fost aduși și torturați deținuți irachieni aduși de americani aici. Da, poate. Și poate vine statul irachian sau nu știu, un stat Al-Qaeda, ISIS. Așa, da. Să-l ia și o să declare Băsescu sub presiune că da, da, a fost și asta va duce la răsturnarea dreptului internațional. Că da, dacă, până acum nu prea s-a dovedit, pentru că statele au trecut mâlc. Dar uite că îl fură pe Băsescu și spune da, deci el îl înțeapă cu ceva în deșert acolo, da, cu o șurubelniță, fără glumă. Îl înțeapă cu o injecție, cu whisky. Cu o injecție, cu orice. Și Băsescu se apucă și spune, da mă, știți, american, am vorbit eu cu Bush aici când a fost și am torturat, s-au torturat în închisori românești, deținuți de, nu știu, conflict, că nu pot să zic război, irachieni la noi în țară. Asta da, nu e ok, adică trebuie da, să aibă da, o, da, o protecție normal din acest punct de vedere. Nu știu, poate știe că scutul de la Deveselu are un șanț pe sub bineînțeles, el. Bineînțeles. E construit pe o fosă, e construit pe o fosă septică. M-am gândit prea în spate, deci, dar tocmai aici avem, uite, în față, Deveselu. Da. Cât scutul asta de la Deveselu este... Nu știu, știe o vulnerabilitate, exact, să poate intra exact în grădina da, lui Nea da, Gigel. Sau există o înțelegere secretă, că nu există toate înțelegerile, nu sunt, poate sunt trecute acolo undeva într-un safe la Cotroceni, înțelegere secretă română-americană că, nu știu, le dăm da, pe 50 de ani pământul acela și Băsescu forțat o să spună, pentru că am fost prins... De Moscova, uite, le zic. Da. Da, zic poporului român că, de fapt, noi n-am, nu știu, să o fie, prostie. Trebuie să fie prins de Moscova, dar poți să-l prindă, nu știu, cu ăștia, interlopii de la... Aia nu mai zic. Nu știu. Aia nu mai zic. Da, poți să-l prindă clanul sportivilor. Păi nu, asta că e ok. Îl bat că vrea să afle păi și... Cum adică da, sunt atâția care au intrat la pușcărie în vremea prind, lui? Nu știu, sau sunt oameni care îl urăsc pe Băsescu de moarte. Pe cum sunt oameni care l-au urât de moarte? Dacă îl prind, dacă îl văd pe stradă, poate s-ar și asta l-o mi se pare complet incorrect. Adică... Și asumă cineva treaba asta? Păi tocmai. Adică mi se pare o scăpare a legii și a autorităților absolut de neconceput. SPP-ul a doua zi a tăiat de frică, i-a tăiat paza. Nu e ok. Nu de frică, dar ei au fost, ei au fost obligați să facă. Obligați, știi? Dar eu înțeleg. Atenție. Deci noi suntem foarte cu legalitatea, dar la chestii de astea, dar cum să zic, unde nu trebuie suntem noi prea legali. Nu e ok. Deci nu e ok. Deci atâția oameni au intrat la pușcărie în mandatul lui considerând că i-a băgat pentru că anticorupția i-a băgat. Cine a băgat? Băsescu. De Becali, ce? Crezi da, că crede că l-a băgat altcineva? L-a băgat Băsescu. Da. Și bine, și George Pădure, de exemplu. Bine, ăla Pădure, nu e stilul ăsta, dar că discutam de nota lui. El a zis că din cauza lui Băsescu a ieșit din politică, că l-a speriat Băsescu, nu știu ce a făcut. Sunt tot felul de oameni care, normal că... Sigur că, dar asta nu e corect. Adică una e una, am înțeles, pentru mine s-a lămurit. N-a fost două note la 21 de ani, îmi pare foarte rău. A crezut dumnealui că nu abia, se știe. Cum să zic, abia legea asta este o răzbunare, păi asta în zic, opinia mea. Da. Nu păi, de conspirarea da, lui Băsescu, păi nu, ci legea asta. Legea asta este incorrectă. Da, a vrut nu să știu ce răzbună, înseamnă privilegii, să nu-i se dea nu știu ce vilă, să-i se dea una, nu știu. Probabil că Voiculescu a considerat că dacă l-au fugărit pe el să dea bani înapoi de la procesul ăla lui cu Ica da, și așa, vrea să-i păi facă și Voiculescu, poate facă și lui Băsescu niște băieți să-l bată. Da, nu știm. Păi tocmai nu e corect. Adică una e una, alta e alta. În fine, am elucidat acest... Nu știu, să sperăm că măcar câteva lucruri le-am lămurit așa pentru... Pentru mine sunt lămurite clar. Pentru oamenii care ne-au urmărit. Nu, eu am înțeles perfect această epopee a colaborării lui Traian Băsescu cu securitatea. Acum mi este clară. Acum înțeleg, pentru că nu înțelegeam parcursul lui democratic din perioada în care a condus România.
se baza pe faptul că el nu credea că va fi deconspirat. Deci omul, și atenție, cum am început emisiunea, verdictul de colaborare cu securitatea nu șterge din meritele lui Băsescu în ceea ce privește mersul României cu colaborarea cu NATO, cu America, cu Deveselu. N-are nicio treabă. Dar îmi dau seama că impetuozitatea lui Băsescu se datora faptului că el nu credea că va fi deconspirat, ci dădea o liniște. Și el a acționat în virtutea principiilor, nu știu, apărării țării, la modul corect, nesperiat de vreun verdict de colaborare. Că, nu cred că lucrurile se... Adică nu cred că se una exclude pe cealaltă. Că Traian Băsescu este o persoană... E tot Traian Băsescu. Traian Băsescu care a colaborat cu securitatea. Zici că... E Traian Băsescu care a făcut și lucrurile astea la alte. Eu nu cred în... Adică nu cred că sunt niște persoane diferite. Știi? Mi se pare un pic diferite totuși. Nu știu. A condamnat comunismul. Da, am înțeles asta. Prin prisma și-a dat dosarele la... Și-a dat dosarele la CNSS. Tona la CNSS. Tona ca să ne distrăm noi cu... Crezând că nu va fi găsit. Dar a fost într-adevăr, adică acum, dincolo de glumă, predarea dosarelor la CNSS în 2006 a fost un pas foarte important. Se vede în activitatea instituției, adică e cuantificabilă chestia asta. După ce am primit arhiva, nivelul de conspirare a ofițerilor de securitate și a colaboratorilor așa, a luat-o brusc în sus. A luat-o atât de brusc în sus încât a trebuit Curtea Constituțională să desfințeze legea. Aia e un alt episod interesant. Dezvoltă un pic. Să dureze. Nu, subiectul. Păi a fost celebra decizie în cazul Voiculescu. Așa. CNSS-ul deconspirase pe Voiculescu și Voiculescu a contestat, articolul care stătea la baza deconspirării lui, articolul care reglementa din legea Ticu 187/1999, lege în baza căreia a funcționat CNSS-ul până în 2008. Și atunci Voiculescu a contestat definiția colaboratorului, care era o chestie, care cam așa o făceau, știi, ca să nu se lege de activitate și de note și așa, contestau definiția din lege. Și la Curtea Constituțională a contestat, ca să a spus că definiția e neconstituțională. A adus el niște argumente acolo, el, Sergiu Andon, care era avocatul lui Dan Voiculescu. Deci, practic, în discuția Curții Constituționale era acest articol. Ce face Curtea Constituțională în 2008? Declară întreaga lege neconstituțională. Practic, desfințează CNSS. 2008. Mandat Băsescu. Mandat Băsescu. Aia zic. Bine, și cu chestia asta mai e o... Stat, niciodată puterea nu e într-o singură direcție și nu există un singur, nu mai e ca pe vremea lui Ceaușescu de mult. Sunt mai multe zone și unii își păstrează influența și dacă nu sunt președinte sau prim-ministru sau nu au câștigat alegerile cu partidul lor. Sunt oameni numiți în funcții, adică e mai complicată imaginea decât credem noi. Nici Iohannis, dacă ăștia toți spun că Iohannis face și drege, îmi pare rău să spun, dar Iohannis nu controlează în halul ăsta în niciun caz. Nu controlează el mai deloc, dar nu controlează în modul ăsta dictatorial pe care tot decide Iohannis. Nu se întâmplă asta. Nici Traian Băsescu n-a decis asta. Traian Băsescu nu vrea să desfințeze CNSS-ul prin Curtea Constituțională, într-un proces în care CNSS-ul se chinuia să dovedească colaborarea lui Dan Voiculescu. Nu? Era direct interesat să existe. Era direct interesat să existe. El neavând treabă pe el. Neavând, el fiind... Fiind cât mai era? Nicio problemă. Nu? Dar aia a fost o mișcare foarte bizară.
am zis, chestia asta atât de bizară încât aici e un episod interesant, că Sergiu Andon după aia și-a făcut un mare nume din chestia asta, că a reușit să desfințeze CNSAS-ul, să nu știu ce. Întâmplarea face că Sergiu Andon nici n-a fost la ședința aia când s-a decis chestia asta. Credea că oricum o să piardă Dan Voiculescu în procesul ăsta, în contestare la curte, și își făcuse cerere de, nu știu, scutire din aia că e bolnav și nu poate să meargă la instanță. Deci decizia aia n-a avut de-a face cu Dan Voiculescu nici o secundă. A avut de-a face cu ce se întâmpla în CNSAS. CNSAS-ul ne luasem un pic viteză cu predarea arhivei. Ce faceți, mă? Adică trimiteam în instanță câte 100-200 de foști ofițeri de securitate pe lună. Crezi că merită un episod întreg? Putem să facem, nu știu. Poate istoria CNSAS-ului merită un episod. Să facem istoria CNSAS-ului. Am făcut astăzi un pic. M-ai lămurit cu niște lucruri pe care nu le știam. Am făcut un pic. Eu zic că astăzi am elucidat procesul, colaborarea turnătoria lui Băsescu. Am intrat un pic în modul în care a fost nelăsat să lucreze CNSAS-ul. Foarte interesant, nu știam această poveste. Adică era o nebuloasă. Înțelegeam că exista CNSAS, Dinescu, Patapievici, dar nu înțelegeam de ce nu funcționează treaba. Acum am înțeles. Nu vrea nimeni să meargă. De fapt și ei și-au dat seama, cred. Acum, mă rog, nu vreau să mă erige, adică nu aș vrea să spun niște lucruri în dreptul domnului Patapievici sau Pleșu sau Dinescu, domnilor, dar ceva îmi spune că la un moment dat au sesizat și ei că ei au fost numiți acolo ca să dea o formă de un gir de onorabilitate. Ca la Revoluție, nu? Da. Tot Dinescu a fost trecut acolo, ai vrei să fii în față, să creadă lumea. Dar aici era altceva, știi, ți-am zis, pentru că ei au fost propuși acolo ca să arate bine instituția. Și ei și-au dat seama. Și-au dat seama după ce au stat acolo. Că era un mister și acest lucru, de ce s-au retras. Adică, tocmai că simțeam, am resimțit ca pe o lovitură, adică ne bazam pe voi, acum înțeleg. Da. Ei practic erau de fațadă, nu aveau putere efectivă și erau ca niște fazani drăguți. Erau puși acolo ca să cosmetizeze. Ei n-aveau jucăria necesară, dar era o vitrină. Asta era o vitrină, erau sabotați în mod constant orice vreau să facă în direcția asta ceilalți din colegiu care erau mare parte PSD sau afiliați, da, numiți, dar care după aia au trecut imediat în barca băieților, nici nu conta afilierea politică acolo. Nu politica era cea care decidea, ci serviciu din pădure decidea ce se întâmplă acolo. Cum au venit băieții aia pe funcții de secretar de stat la CNSAS? Ura! Astea erau sinecurile, nu? Alea erau bine plătite. Da, foarte bine plătite. Și sunt și în continuare. Nu chiar așa de mult, dar sunt în continuare. Sunt destui incapabili care în țara asta ar avea nevoie de un job. Nu e normal. Nu e problemă. Dar atunci asta era. Deci ăștia erau pur și simplu puși. Ei au înțeles foarte repede că jobul lor este să joace cu serviciile care vreau să blocheze activitatea. Rolul lor fiind? Cine fiind lor? Ci opoziția lor. Cei din spate, da. Da, ăștia trei încercau să facă lucrurile să meargă, iar alții sabotau, nu aveau cum să facă, ei aveau majoritate la vot, blocau orice. Și erau pentru în legătură cu serviciile? Da, erau practic, oamenii votau împotriva tot ce ar fi vrut să treacă în direcția asta. Deci au ținut, au fost o perioadă, vreo 6 luni de zile, nu se puteau ține ședințe pentru că era așa numită grevă. Ăștia nu veneau la servici, pur și simplu.
nu veneau ca să se țină ședințe, nu puteau să voteze, pentru că colegiul avea abilitatea, trebuia să voteze, orice ieșea de acolo, ei se vota. Și ăștia trei nu puteau să țină trei ședința și să voteze ei. Nici asta n-am știut. Da, ea veneau, a fost un mister pentru mine, veneau, mi s-a părut un fel de mică trădare. Nu, n-a fost o trădare a lor, a fost o... Nu, acum înțeleg, normal, că pleci dintr-un loc în care nu ești dorit. Da. Și nu ai putere efectivă. Nu, și au plecat când și-au dat seama că nu au cum să facă nimic acolo. Și că dacă rămân, cel puțin cred că domnul Pleșu, sigur, a făcut asta. El a plecat. Mi-aduc aminte și acum că a dat o declarație în care a spus că CNSAS-ul e o hazna. Da. Parcă așa răsună. Da, sau ceva de genul ăsta, că el s-a săturat să stea într-o hazna sau să sape, sau ceva de genul ăsta. A asociat oricum CNSAS-ul cu... Și ar fi părut ofensiv? Da. El nu se referea la... De fapt, voia să spună cu totul și cu totul altceva. A vrut să spună cu totul altceva. Contextul care împiedica CNSAS-ul să lucreze... Și ți-aduc aminte, CNSAS-ul a fost un câmp de luptă. Aduți aminte episodul în care Traian Băsescu vine la CNSAS. Era președinte. Ticu Dumitrescu fusese numit în colegiu, pentru că în primul nu încăpuse. Îți dai seama, Ticu Dumitrescu, care cu legea. Făcuse legea. Dar în al doilea a fost numit. Și a fost numit cu promisiunea că o să fie președintele instituției. Ticu Dumitrescu n-a vrut să vină să fie membru în colegiu. El vrea să fie președinte ca să poată face ceva. Și ăștia... Deci am dus acolo și l-au fentat pe Ticu Dumitrescu și a ieșit Cornel Turianu vrea să fie președintele CNSAS-ului. Corneliu Turianu. Ții minte și numele. Da. Și atunci a ieșit un mare tâmbălău. Au ieșit colegii mei în fața instituției. A fost protest. Pe Ticu Dumitrescu, cu nu știu ce. Pe mine Băsescu la CNSAS să rezolve criza. Și a rezolvat-o. În ce sens a rezolvat? În sensul în care Cornel Turianu și-a dat demisia din funcția de președinte, dar nici pe Ticu Dumitrescu nu l-au pus președinte. A făcut un compromis. Un deal. Mai, câte lucruri au făcut oamenii aceștia pe la spate. Da. O luptă imensă țara asta. Este o luptă continuă. În fiecare... E o luptă, de fapt, și în fiecare instituție din România, e o luptă între cei care au acaparat sistemul. Sau oameni care, vor ca lucrurile să nu evolueze și oamenii care vor ca să-și facă treaba. Asta este, de fapt, asta e România. Asta sunt instituțiile. Bătălie astea. Între... cleptocrați susținuți de securiștii noi și cei sau care politic, încearcă, neapărat, politic. Neapărat susținuți de securiști, dar oameni care... Bine, sistemul. Da, care preferă... Trebuie să aibă o putere în spate, nu un sistem doar de funcționari, nu cred. Da, în perioada aia, repet, deci e vorba de o perioadă mai în spate. Și acum e aceeași situație, doar că e mai elegantă prezentarea celor care fac parte din cleptocrație. Nu cred că nu se fură. E exclus. Am crezut eu că nu se fură până a venit un politician și a zis toată lumea este acolo pentru furat. Ok, Iohannis nu se duce să fure. Da, la CNSAS nu e vorba de asta, că acolo nu sunt bani. Nu vorbeam de România. Miză din asta nu, de nu vorbeam financiară. De CNSAS, vorbeam de România. Da. Nu. Vreau să spun că e cumva e un fel de ironie că, de exemplu, la început, așteptările și atenția societății către CNSAS era foarte mare. Dar CNSAS-ul nu putea să livreze către societate ceea ce aștepta societatea de la el. Din mai multe motive, dar inclusiv cele pe care ți le-am povestit. Acum CNSAS-ul poate să livreze, dar așteptările societății nu mai sunt mari deloc și nici interesul societății nu mai este ăla. Acum când putem, nu mai vrea nimeni. Nu mai vrea nimeni să facă.
Asta s-a și dorit, probabil. Să... Nu știu dacă e un plan, dar pur și simplu, da, un plan. Probabil. Un plan, tergiversarea asta, tergiversarea, piedicile, da. Toate, da, mățăraia da, asta, procesul ăsta de a dilua subiectul la maxim, de a trece timpul, de a nu mai... Ca să dispară anumite personaje. Da, și asta, dar ți-am zis, să dispară și, cum să spun, ceea ce este cel mai important într-o societate democratică, interesul societății pentru subiect. Da. Au reușit asta, a dispărut interesul societății pentru subiectul ăsta. A acum dispărut. A fost un pic resuscitat. Da, nu, se mai, dar nu, astea nu sunt, asta vreau să asta am spus de la început. Asta, cazul Băsescu sau ce cazuri ori mai fi din astea de deconspirare, nu relevă un interes al societății pentru subiectul deconspirării. Este interesul pentru Traian Băsescu. Aici. Da. Nu al societății. Nu, dacă nu făceam noi podcastul ăsta să explicăm ce înseamnă 3990, crezi că stătea cineva să facă asta? Da, nu făcea. Nu făcea nimeni, că nu interesează pe nimeni chestiile astea. Nu interesează. De asta spun că în România astăzi nu interesa nimeni de deconspirarea securității sau de a înțelege ce s-a întâmplat în regimul comunist. Sunt interesați de Băsescu, Isărescu și alt ce nume mai fi. Dacă mai apare cineva care e cunoscut, CNSAS-ul trimite, nu știu, zilnic, săptămânal, să spunem, un zilnic. Zeci de ofițeri, colaboratori, nu știu, pe cine interesează chestia asta? Citește cineva rapoartele alea de activitate ale CNSAS-ului? Nu cred că le citește nimeni. Nici nu știi că există așa ceva. Da, nu știi că există așa ceva. Nu spun că e vina societății integral. Poate e și vina asta că nu știm să facem lucrurile atât de vizibile încât lumea să înțeleagă de ce e important. Dar lumea nu înțeleagă, din asta vreau să spun că importanța acestei instituții pe viitor nu mai este dată de deconspirarea numelor mari cu care să atragem atenția publicului și toată lumea să-și aducă aminte că este CNSAS pentru că a apărut Traian Băsescu și a fost colaborator. Lumea ar trebui să știe CNSAS că există pentru că CNSAS-ul poate să producă un tip de expertiză, un tip de cunoaștere care este util societății ca să înțeleagă diferența între totalitarism și democrație, să înțeleagă mecanismele astea și să știe, băi, uite, s-a întâmplat asta. Asta e utilitatea. Arhiva CNSAS-ului este utilă. Studierea arhivei securității este utilă. Este mai mult decât utilă. E necesară. Știi? Absolut necesară. Și asta ziceam. Am pornit prost chestia asta și mă tem că suntem pe cale să o sfârșim prost. Toată problematica asta a deconspirării. Dacă nu reușim să vedem câștigul în a avea practic, cum să spun, până la firul ierbii imaginea a ceea ce s-a întâmplat în România. Securitatea a făcut prin natura ei un serviciu imens. Ne-a făcut nouă un serviciu imens. Pentru că ne-a lăsat consemnarea a tot ceea ce a reprezentat sistemul ăla comunist rău. Până la mici detalii. Oricine poate să se ducă și să vadă lucrurile în mod concret cum au fost. Adevărul spus în hârtiile astea, în dosare, în mii de vieți trăite, consemnate pe hârtie. Sunt milioane de vieți în dosarele astea. Milioane de vieți pe care le poți vedea. Adică mi se pare, cum să spun, nu vreau să folosesc cuvinte mari, dar o valoare inestimabilă. Istoria reală a unei țări văzută la microscop. Nimeni nu are așa ceva. Dacă vrei să afli adevărul despre România în perioada, nu știu, anilor 50, 60, 70, 80 și nu citești dosarele securității din arhivă, n-ai nicio treabă cu treabă, nu te apuca să faci. Am încheiat totuși pozitiv. Pesimist, dar pozitiv, ca să zic așa, dacă există această posibilitate, în sensul că pesimist...
glumesc. Da, urmăriți-ne în continuare. Vă rugăm. Hai să anunțăm și tema următorului, da? Eu zice emisiune, podcast, cum vrei tu. Podcast, și sperăm va fi primul Patreon. Da. Și subiectul este foarte incitant. Și o să mergem pe ce am stabilit, da? Da. Criminali în serie în comunism? Da, crime, criminali. Crime, criminali în comunism. O să vorbim, implicarea securității, o să vorbim și a organelor despre, statului. Da. Asta, o să vorbim despre o crimă mai puțin obișnuită, deci despre o serie de crime mai puțin obișnuite și o să vedem în podcastul nostru special că în regimul comunist nici crima nu era ceea ce este astăzi. Că o crimă în timpul comunismului era altfel decât o crimă în timpul nostru. Abia aștept. Urmăriți-ne Patreonul, nu? Da, să sperăm. Și să învățăm împreună cât mai multă istorie, așa cum nu se face la școală și așa cum nu se face în altă parte. Și vom veni de data viitoare și cu nume de emisiune. Ar fi o idee să ne ajutați. Adică, da, în comentarii, propuneri de nume de emisiune pentru acest tandem. Da, că nu avem, n-am tot gândit și nu reușim să ajungem. N-am ajuns la un consens, poate ne ajutați voi, gândiți-vă, propuneți. Chiar am început o serie cu vechiul nume, o serie nouă cu vechiul nume, dar vrem să ne schimbăm numele. Primim ceva sugestii. Și dăm premii. Ce premii? Nu știu, ne gândim, las. Eu nu pot să... Dă-i o sticlă. Dă-i o sticlă de vin oamenilor dacă câștigătorului... Da, dacă avem un nume care vine dintre propunerile de la comentarii, o să dăm. Și nu doar o sticlă, ci un set. Bogăție. Deja prevăd concurs. Să nu vii cu nume false, da, la comentarii. Nu intra pe comentarii cu nume false. Mulțumim.